Dan. Bună ziua, doamnelor și domnilor, și bine ne-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Evenimentul Istoric. Alături de mine și colegul meu, Mirel Curea, în această emisiune se va afla un om care, din punctul meu de vedere, aproape s-a îngemănat cu istoria României, având un destin și un parcurs, din punctul meu de vedere, excepțional. Și, deși nu este un personaj ușor, este, eu tot timpul l-am asemuit, are o ascuțime a verbului care tot timpul mi-a adus aminte de Argetoianu. Da. Eu spun ce mi-a adus aminte, dar și am zis că întotdeauna nu e bine să te cerți cu domnul Eugen Mihăescu. Pentru că nu este numai unul dintre cei mai prestigioși artiști pe care i-a avut România, pentru că deocamdată nu-i mai are. Dar este și... are și talent de scriitor. Cărțile pe care le-a scos, le citești, sunt aproape ca un film, e aproape un roman cinematografic, pentru că reușești să te transpui de fiecare dată în ele. Vă spun că, sincer, eu l-am cunoscut acum, nu mai știu câți, 30 de ani. 29, 28, eram în... 95, cred că, nu? 94? Nu, mai devreme. 94? Da. 94, chiar 95. Chiar zice... 94, acum între 93 și 94, să știți că da. nu e mare diferență. E, și țin și acum aminte plimbările lungi noapte pe care le făceam pe Bulevardul Magheru, unde stăteam de vorbă. Țin minte campania din 1996, când domnul Mihăescu era consilierul lui Ion Iliescu, președintele Ion Iliescu, și multe alte lucruri. Dar experiența mea cu domnul Eugen Mihăescu este extrem de vastă și de-aia o să-l las pe Mirel, pentru că Mirel e novice. E un ucenic în această... Nu sunt chiar novice. Mă uitam la domnul Mihăescu când, după ce a venit în țară, bun înțeles, când era lângă domnul Iliescu, îl auzeam cum vorbește, îl vedeam cum arată. Zic, bă, frate, ce caută, bă, boierul ăsta lângă Iliescu? Serios, asta era reacția mea. Da, dragul meu, un moment. Personajul ăsta de acum, de multe ori intră în lift la mine și mă uit în oglinda din lift și zic, când a intrat moșul ăsta înaintea mea în nauntru. Da, nu, aerul de boier e... Moșul a fost și el student. Deci când eram student la arte plastice. Așa. De-abia plecase consilierul sovietic Kovalenko, care deci vorbim conducea de anii 60. 60. E, 54. 50, am intrat la 17 ani. La un moment dat, prin anul 3, lasă-l pe doar pe domnul Mihăescu. Au vrut să mă dea afară pentru felul de a... Cosmopolitism. Picasso, care era membru al Partidului Comunist, nu puteai să arăți ceva de Picasso pentru că erai de partea Occidentului. Da, decadent. Decadent. Cum să vă spun? Era un moment groaznic și au făcut o ședință, m-au dat afară din UTM, nu știu pentru ce. Dar ce desenasezi, ce pictasezi? Mai era probabil că Nu, cred că a plecat de la ceva. Nu, era... la școală am învățat să facem un desen realist, o pictură realistă. L-ați avut profesor pe Schweizer Cumpăna, nu? Da. Doi ani de zile n-am avut pe un mare pictor, însă un profesor... Cum să spun, sunt puțini mari pictori care înveți ceva de la ei. Trebuie să trăiești în atelierul lui, să ai... Asta este o meserie masonică. Să te contaminezi. Adică înveți să... Da, de la... Te contaminezi. E cu calificare la locul de muncă. Deci să vii să vorbești... Mi-aduc aminte că nu puteam să așez un om să stea ca lumea. Este o chestiune cum vin un model. Genunchii, nu, model în fața noastră. Și cum este
Torsul. Torsul așezat în poziția aia, ținând un băț în mână, nu o suliță. Ceva. El venea și nu mi-a spus niciodată că-s două axe, că trebuie făcut așa. Punea mâna și corecta. Îmi desenea, de exemplu, sub un picior care era mai scurt, o cărămidă. Și atunci omul stătea foarte bine pe cărămida aia cu un picior mai scurt. Venea fir, da, dar firesc, nu da. Mi-a spus că e o chestie foarte simplă de făcut. Ca să... Era un pictor foarte mare. Dar profesor, cum să spun, am impresia că... Dar cum spuneți, meseria se fură, nu? Exact, exact. Nu, nu... deci, de la cine ați furat meserie? În primul rând, am furat meserie... Pe vremea când eram un puș de 14 ani, pictam, pentru că pictam de mult, maică mea mi-a cumpărat săraca culori, pentru că întâi și întâi desenam pe pereți de jur împrejur. Deci, la un moment dat, pe la 14 ani, mă duceam la muzee, la cel mai mult, bineînțeles, pentru era, îmi plăcea muzeul ăsta Aman, și în fundul curții, e o curte lungă așa, era un atelier cu un geam mare, așa cum trebuie să fie un atelier de pictură, și m-am suit pe o băncuță care era sub fereastra aia și mă uitam în atelier și vedeam un colos puțin anchilozat de ceafă care se duela cu o pânză nemaipomenită și ce picta era portretul lui Sadoveanu. Și mă duceam aproape în fiecare zi, mă cocoțam acolo și mă uitam, cred că aia a fost prima lecție de pictură, ca să spun așa. Am văzut cum amestecă culorile, până când m-a surprins, s-a întors, a ieșit afară și mi-a spus, fii frumos să te uiți pe geam. Ăsta era Corneliu Baba și m-a poftit înăuntru. Și... Mă rog, la un moment dat v-a făcut loc în atelierul lui. Ce spuneați? V-a făcut loc în atelierul lui. Nu, mi-a făcut loc ca un puști, ca un copil care vine să trageți, uite, să tragă cu ochiul. Bineînțeles că eu treceam cu ochiul mai mult la schițele de nuduri care erau pe jos peste tot. Mi-am dat seama că acolo vin femei goale și că el deja devenea interesant. Da, ideea de pictură. Exact. Și într-o zi n-am pot să spun că ne-am împrietenit. Dar mă lăsa să-i fac o vizită, îmi explica cum să pun culorile pe paletă, în felul lui, cum să amestecă. Deci o șansă nemaipomenită. Ce înseamnă chemare? Da. Și chemarea, și așteptarea. O serie de întâmplări nemaipomenite. Probabil că am fost foarte norocos. Ați avut un destin special. Faptul este că într-o zi m-am dus acolo... Nu l-am găsit, acum băteam la ușă, nu? În anumite ore, ca să nu-l deranjez la prânz, de exemplu, când mânca un sandwich sau seară, mai așa. Bun, da, m-am așezat și pe banca aia unde eu mă cățăram, l-am văzut pe Teodor Paladi, în carne și oase, care îl știam din autoportretele lui, din albume... Și în momentul când l-am văzut, am înnebunit, pentru că era pictorul care mi se părea cel mai de neînțeles pentru mine, pentru că picta foarte subțire și mie îmi plăcea să pun ulei serios, dar personalitatea lui, apariția lui de Don Quixote într-o lume nemaipomenită, bastonului cu un ceas în vârful bastonului care suna, felul cum era, am văzut pentru prima dată ghetre da, peste pantofi, da. Haina, albuier. Nu, da. Era chiar un boier, eu nu cred că origina mea nu este boierească câtuși de puțin. Dar fasonul e. Nu știu dacă... Nu, eu am mă văd altfel. Pentru noi, mă vedeți altfel. Exact, pentru noi, să știți că când îi vedem pe cei care s-au apucat să învețe carte, care vin din perioada interbelică, pentru noi au un aer special, pentru că noi am crescut între meteci, între...
maneliștii între... Mă rog, nu cred, nu veniți cred, cumva. Cred că ați apucat și dumneavoastră măcar coada cometei. Așa, exact, da. Așa da, cum era niște profesori chiar, prin liceu mai bătrâni. Chiar dacă era la scânteia tineretului, chiar dacă era la flacăra, cum să spun, eu am apucat pe vremuri alea să cunosc nu numai pe George Ivașcu, jurnalistul, cu contemporanul, dar l-am cunoscut acolo pe cel care îi spuneam papa și care fusese, era corectorul de noapte și el fusese redactorul șef al lui Timpul, ziarului Timpul. Deci am avut contact și cu oameni din... Coada cometei, da, cum sună. Da, și am prins la New York coada cometei. Da. Același lucru s-a întâmplat. La puțină vreme... generația care se ducea ușor-ușor. Da, dar să ne întoarcem, la Paladi și am terminat cu Paladi, că nu vreau să ne pierdem. Da, să revenim la Iliescu. Da, imediat. Deci, am vorbit cu Paladi. M-am băgat puști în fața lui și i-am spus... Câți ani aveați? 14, 15? 14 ani, că 14 ani. Aveam încă pantaloni scurți și i-am spus, maestre, aș vrea să vă arăt desenele mele, sunt un tânăr desenator. Și el mi-a spus, desenator? Desenator era Engră. Și atunci am priceput că cartea aia, albumul cu ingres, se pronunță Engră. Nu știam franțuzești. Bun. Deci, în fine, ne întoarcem, lăsăm pe Paladi cu care am vorbit, care a văzut desenele mele, care... și l-am întrebat, lasă-le la baba, că el e profesor universitar. De fapt, baba la ora era dat afară din învățământ. Din învățământ, da. Și le-am lăsat și am venit după o săptămână să întreb ce a zis maestru Paladi. Și a zis, să învețe, să învețe. Și e de bine, e de rău, ce vrea. E de bine, mai e de bine. Bun, deci... pune mâna și muncește. Da, asta a fost cu asta. Mult mai târziu, când au încercat să mă dea prima dată afară din școală, un tovarăș care s-a ocupat de studenți și care îl chema Iliescu, m-a scăpat. Deci, nu numai pe mine, l-a scăpat și pe Nicolae Manolescu, a cărui tată era un mare legionar, Apolzan, și-a schimbat numele. Și l-a lăsat în pace, nu, nici n-a fost arestat, nici nimic. Mi s-a părut... vorbim de anii 60. Mai devreme. 57, imediat. Nu era deschidere, nu era... După Budapesta. După Budapesta. Atunci au fost arestați o grămadă de studenți. Prima dată a fost pentru o pavoazare pe care trebuia să o facem la... Mi-am adus aminte de ce s-au legat. La facultate. La facultate a trebuit să facem o pavoazare la Sinaia, în fostul cazinou, și acolo trebuia să... punem cârpele alea roșilor, congres al presii studențești. Apăruse Viața studențească, primele două, trei numere, erau toți acolo și am făcut o avoazare fără roșu, fără lozincile, nu știu ce, am tăiat niște lucruri, le-am agățat cu niște fire care se învârteau în aer, pagini de reviste, toată chestia. Și bineînțeles, dat jos, cine a făcut asta, a ieșit un scandal. Atunci a venit Iliescu întâmplător să viziteze, adică să dea aprobarea și a zis, e foarte frumos, lăsați-i în pace. Deci, în mod normal, ar fi fost prima tentativă să scape de mine, pentru că eram o persoană probabil neplăcută. Cum să spun, mă uitam urât. Da, din alt decor. Cum să spun, umblam în haină iarna la minus 10 grade și 7 grade. Erați așa cum ați dat titlul unei cărți, erați un rebel. Da, dacă vreți. Prin formele de manifestare. Și, cum să spun, nu am căutat chestia asta. Mă băgam unde nu-mi fierbe oala. Da, enervant. Da, enervant pentru... Și pe bună dreptate. Pentru, da. Când mă uit acum și mi-aduc aminte... Vă întrebați de ce m-au lăsat. Și pe urmă, toată viața am avut
această, știu, era pomul în care era foarte plăcut să dai cu pietre. Adică avea o plăcere, da, aproape vicioasă, da, da, de a lovi un tip care e, da, da, nu e ca toată lumea. Și atunci, de exact, dacă nu te încadrai, dacă săreai în ochi, era foarte ușor. Deci a doua... Deci v-a scăpat? Prima dată. M-a scăpat și am păstrat o amintire a unui comunist, ziceam eu, de capul omenie, meu. Nu? Nu, cu capul rotund, nu pătrat. Da, aveam, da, da, impresia că toți ceilalți au capete pătrate. Iliescu l-avea rotund. Da, da, l-avea și rotund. Și nu era chel pe vremea aia. Nu, câtuși de puțin. Avea și avea crestă de cocoș, nu? Crestei de cocoș. Am văzut și poze din facultate de la Moscova, colegii. Acolo avea crestă de cocoș. Avea, da, și da, avea o cravată subțire. Era, cum aș zice... Era trendy, cum s-ar zice acum. Exact, și mare dansator. Malagambist? Ușor vag. Nu prea malagambist. Era pe Iliescu cu creastă de cocoș și malagambist. Am o poză care este extraordinară. Aia e o poză istorică. Așa. Deci am scăpat a doua oară după revoluția, adevărata revoluție maghiară făcută de studenți. A fost o manifestație studențească, da, da, și au tras de pe Parlament, da, da, în ei. Și când ungurii au văzut steagul maghiar pătat cu sânge, au nebunit și într-o clipă au dat jos guvernul, adică aia a fost o chestie absolut spontană, nemaipomenit. Bun, trecem, toată lumea știe ce s-a întâmplat. Nu ce a făcut Walter Roman, da, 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 cum l-a păcălit, l-au adus, l-au dat înapoi, da, da. L-au aruncat, l-au împușcat pe marele comunist, un fel de pătrășcanul al lor, l-au aruncat în groapă cu fața în jos, l-au găsit, așa l-au găsit când l-au dezgropat. Când l-au dezgropat, da. Deci, de frică, probabil, sau nu pot să înțeleg de ce, ca să nu se întâmple și la, da, noi, da, destul de ăsta târziu, a fost motivul, peste, da, un, da, an și jumătate, da, o sumedenie de oameni, tineri, studenți, da, de la universitate și de la noi trebuia să fie. Ori eu... Deci trebuiau dați afară? Trebuiau dați afară de exemplu. Ca să-i descurajeze, exact. La medicină. Deci, păi ideea se căuta nod în papură, exact, și... Mai ales la facultățile astea mai dubioase, nu de la agronomie. Da. Medicină, arte plastice, arhitectură. Și de la conservator. Și conservatorul dramatic. Da, da, da. Că l-au dat afară. Cum ar veni ATC-ul? Pe Furduiu. Păi l-au dat afară pe Furduiu. Mi se pare că l-au dat afară pe Rebenciuc, dacă nu greșesc. Nu știu. Nu cred că Rebenciuc a făcut Institutul de Arte Plastice. Nu e ceașca mea. A terminat construcțiile. Da, mă rog, nu. Da. El e un om foarte talentat, dar a beneficiat, da, da, că, da, socrusul, da, tatăl, a fost un criminal fără margine. General de securitate, da. Nu, dar i-a împușcat, a lichitat în munți partizanii, i-a împușcat în ceafă. Da, da. Deci, da, așa e. Da. E, bun, un, da, personaj... Nu e vina lui Rebenciuc. Nu e vina lui Rebenciuc, dar e bun de găsit o casă dacă ți-o dă băiatul Borilă lângă Cismigiu, ca să vezi Cismigiu. Foarte... Hârtia aia de toaletă a lui ar trebui aia, să folosească, da, el, după părerea mea. Da. Dar n-are importanță. Păi, vedeți? A doua oară? Vedeți și au avut comuniști. Când v-a salvat Iliescu? Asta au avut. Ce vreau să spun? A doua oară când v-a salvat Iliescu? A doua oară n-am mai făcut chestia asta. Nu mai era acolo. Nu știu. Dar cine v-a salvat a doua oară? Pe scară. Nu m-a salvat nimeni, m-a dat afară. A fost dat afară din facultate. Dat afară în anul 5, la două săptămâni înainte de a termina. Și a intrat în anul 6 la diplomă. Și, bineînțeles, nu eram singur, o Furduie era altul, marele compozitor român de la Paris, Vladimir Cosma. Ne-am împrietenit eu cu Cosma atunci. Cel care a semnat coloana sonoră la What's Upon a Time in America, Vladimir Cosma, da, mare. Mare compozitor. Mare. E, noi ne-am împrietenit. Dar nu mai are la premii... Da. Nu știu, cred că a făcut 400 de muzici, de filme. Da. Este un geniu. Da. Ne-am pierdut din vedere și ne-am întâlnit odată, mult mai târziu, la Paris,
la Elizeu, unde Chirac a invitat niște oameni când a câștigat alegerile și era și el acolo și ne-am apropiat. Și era și dumneavoastră, zic. Eram și eu, dar eu eram pentru că eram ambasador la UNESCO din cauza asta, nu din alta. Și ați apucat să terminați facultatea până la urmă? Stai puțin, hai că nu. Deci ne-au trimis ambulat peste tot cu memorii. Bineînțeles, nu s-a întâmplat nimic. Această ședință faraminoasă de 12 ore care a început cu studenții de la conservator, de la alte practice și de la teatru și cu profesorul, mai bine de 1200 de persoane la Casa Studenților jos acolo, o ceva ședință. Ședință chinezească. Da, de la care țineau până la 4-5 dimineața. Da, și cu înfierări și cu... Au trecut, părinții mei au trecut prin așa ceva. Îngrozitor a fost. Da. Și pe mine m-a luat așa de guler din spate Dănălache și m-am pins afară după scenă. Și au venit pe scenă cu o pictură pe care eu o făceam, cum să spun, temele de școală și făceam niște exerciții coloristice. Și au venit cu pictura asta, ce reprezintă asta, ce este porcăria asta, Și m-au dat afară și un coleg a spus, bine, l-ați dat afară de nu teme, acum nimeni nu poate să fie pentru aceeași vină de pictură, de două ori... Săracul explica că în codul roman non bis in idem. Da, și l-au dat și pe la afară. Și l-au dat și pe la afară. Ce mă, știi, drept roman? Da. Deci, un an de zile am umblat așa. Era Dănălache acest Valentin Dănălache, da. Nu Valentin, nu știu cum îl chema. Am uitat numele. Nu contează, ilegalist. Nu, era secretarul de partid al organizației București, pe tot Bucureștiul. Ăla și cu unul care conducea artele în Comitetul Central, unul Pavel Țugui. A murit recent, nu știu cât avea, 96 de ani, 95 de ani, ceva. Și am scăpat, l-au găsit pe Pavel Țugui, semnat într-un manifest regional, într-o sticlă cu sânge. Extraordinar. Și atunci toți ăia pe care Țugui a condus dările afară din cultură s-au anulat. Au fost repetiți. Au devenit eroi. Între timp, complicat, dar încerc să rezum cât se poate de mult. Am făcut niște lucrări, niște desene mari, care le-am trimis la anuală. Eu eram dat afară din școală, studenții nu puteau să expună la anuală. Am făcut o încercare prin anul 3, trimițând niște desene sub pseudonim sau sub o parte a numelui meu, Eugen Grigore, și au intrat două desene într-o anuală de grafică. Un afiș și o ilustrație. Dacă aș mai fi intrat odată într-o anuală, eram membru al Uniunii Artiștilor Plastici conform regulamentului, dacă ești de două ori într-o anuală. Și atunci am făcut o serie de desene destul de mari, că la care vi l-am arătat adineoară. Reportaj cu ștreangul de gât a lui Fucic. Ilustrația. Și am făcut niște ilustrații mari, foarte, foarte realiste, dar care aveau o ușoară conotație, puteau să fie și cu arestările care erau în timpul epoca, da. Ivasiuc, de exemplu, student a fost arestat, ăla a fost arestat, pentru că au încercat unii să iasă afară în piața universității, la universitate, dar n-au putut să facă o manifestație. Deci, am fost reprimit pentru că ăla... A fost victima unui dușman de clasă. Da. Exact. Dar m-au rechemat la școală. Între timp, intrasem în Uniunea Artiștilor Plastici pentru că
nu desenele alea, alte desene mai târziu, am încercat cu alte desene, au intrat în expoziție. Dar astea sunt mai puțin importante. Cred că meserie, că mă întrebați de meserie, cred că meserie am învățat în atelierul cuiva care era un mare, mare grafician, suprarealist, ilustrator, înainte de război, foarte aproape de Victor Brauner în perioada aia. Victor Brauner a plecat la Paris, iar el a plecat în Uniunea Sovietică. Bun. Și, adică, au trecut la ordinul lui Anna Paucăr, o sumedenie de ilegaliști, au trecut la Chișinău și de la Chișinău, peste noapte s-a cedat Basarabia, ei știau dinainte, și, mă rog, a ajuns în Rusia. Nu cred că a mai pictat sau mai desenat în Rusia, că a ajuns la Alma Ata într-o fermă de găini, din care a încercat să fugă spre... Ăsta era Jules Perrachin. Ah, Jules Perrachin, tatăl, da, și... tatăl regizorului, da. Regizorul de care vorbeați, de Tudor Eliad? Nu, de Perrachin. Perrachin, da. N-a avut decât o fată. Ah, nu, înseamnă că familie, din, da, din familie, da, da, da. Da. Dar, în fine... Da, nu s-a întors, Perrachin, nu s-a întors în 44 cu... Sigur, s-a întors cu mare grafician, cu mare trupele, grafician. Așa, și a devenit... Era în uniformă, în uniformă de era fotografiat ofițer. Era pe Calea Victoriei la Bauch, un mare fotograf, Aurel Bauch. Era poza lui îmbrăcat în ștofă fină rusească. Deci era un personaj care a condus Uniunea Artiștilor Plastici, a dirijat-o împreună cu Maxi, împreună cu Molnar, împreună cu Covaș, o sumedenie de nume foarte românești după aia. El este un om extraordinar, pe el îl chema Blumenfeld. Este singurul evreu care nu și-a făcut numele în Florescu. Da, da, da. Și l-a făcut, da, în ebraică veche, Perrachin. Perrachin, da, da, da. Câmp de flori. Da, da, da. Deci, eu meserie am învățat de la el. Adică l-am văzut lucrând, am făcut un act extraordinar, m-am dus să-mi cumpăram în fiecare dimineață 3 țigări Pall Mall, lungi, alea în pachete roșii. Fără filtru. Fără, da. Așa, și fumam, eu fumam Snagov și fumam astea una dimineața, una la prânz și una seara, ca niște havane. Deci, Perrachin își cumpăra un cartuș de 20 de adică pachete. Adică, să spuneți că avea o grămadă de bani. Bineînțeles, da. Bineînțeles. Și... eu am cerut 3 așa și am auzit o voce cavernoasă în spatele meu și am spus, m-am întors și am zis: vă salut, maestre, vreau să vă mulțumesc că ați făcut tot ce ați făcut, tot ce e posibil să intru în expoziție, n-am intrat, le-a dat jos. Da, zice, le-a dat jos, nu, de ce mulțumești? Păi zic, cuvintele, nu contează că ați făcut un lucru care nu l-a făcut nimeni până acum pentru mine. Deci a început să se caute în buzunare de chei, a scos o cheie după fișicul de chei, mi-a întins cheia și mi-a spus, m-a întrebat unde lucrez, în camera mea. Adică unde desenați? Da, unde desenez. Da, da. Și din ziua următoare m-am dus la atelierul lui cu cheia. Deci v-a dat cheia de la atelierul lui? Mi-a dat cheia. Mi-a zis, sunt două planșete, una e a mea, una e a dumitale, ceea ce mi s-a părut absolut nemaipomenit. Bun. Și grație lui am intrat în expoziție din nou, a doua oară, am intrat în Uniunea Artiștilor Plastici și când a fost să mă reîntorc la școală, m-am reîntors la școală ca să-mi termin anul 5, 2 săptămâni, după care m-am retras. Așa că eu sunt
nu pot fi profesor în România, acum profesorii sunt și doctori, nu poți să fii profesor la Belle Arte dacă nu ești doctor în sculptură, doctor în pictură, doctor... Nimic mai ridicul. Da, nimic. Așa e legea acum. Da. Mă întreb, de exemplu... Deci nu contează talentul, contează titlul. Asta da, titlul să-ți dai doctorat. Pictor. Cum să-ți dai? Un pictor vine cu un tablou și a dat doctor la revedere. Scrie, exact. Ce? Bun, dar ce facem cu profesorul de percuție de la conservatorie? Doctor în tobă sau tobă de doctor? Nu. E idiot. Senie, bineînțeles. Mă rog, în fine, după care lucrurile au o serie de lovituri, de noroc. Mihnea Gheorghiu a făcut secolul 20 în forma nouă, mi-a dat mie să redesenez revista în perioada 60-64, după aia m-am împrietenit bine de tot cu Barbu. Când Barbu a venit să facă Luceafăr, am fost cu el. După care, la un moment dat, v-ați hotărât să plecați. Cu toate astea ați plecat. Am fost în străinătate. Am avut o expoziție. Vă lăsau, v-au lăsat să ieșiți? V-au lăsat, cred că m-au lăsat într-un fel să scape de mine. A, sperau să rămâneți. Da. Și m-am întors. Da. A fost foarte... Unde ați avut expoziția? Întâi am avut o expoziție la Geneva și la Lausanne. Colective. În anii 60... 1965. Așa? M-am întors. Toate articolele foarte bune. Și eu și Victor Roman, care expunea sculptură și a luat și un premiu, ni s-au întors împotriva noastră, pentru că, domne, am făcut plecăciuni artei burgheze. Da, asta da, n-a da. Asta avut succes. Si, nu de altceva. Ploconire. Da, ploconire. Bun. Deci, n-am mai plecat nicăieri. Mi s-a luat pașaportul, adică pașaportul se dădea. Se depune, da. Erau însă personaje care aveau pașaportul la... La ei, tot timpul, da. Din artă, de exemplu, îl avea Nicodim. Nicodim îl avea Pintilie, de la Sportivi, Țiriac, Ilie Năstase, care nu trebuiau să depună pașaportul și puteau pleca cu viză permanentă. Acum, iertați-mă, foarte puțin îl vă întrerup, poate oamenii nu știu. Ați povestit de toată atmosfera aia din facultate la arte plastice, că la un moment dat dacă foloseai niște culori care păreau că nu erai acuzat, dat afară din facultate, sună înspăimântător. Pentru o prostie. Vreau să le spun celor care se uită la noi, am văzut cu ochii mei lucrarea de diplomă a lui Sabin Bălaș, a Dumnezeu să-l odihnească, da. Un superb portret în manieră clasică a lui Gheorghe Gheorghiu Udeș. Nu e singurul care a făcut așa. Marele Izer, pictorul Izer, are un portret extraordinar al lui Gheorghe Udeș. Sunt unii care l-au făcut pe Stalin. Următorul profesor al meu. Nu era și o metodă de adaptare până la urmă? Că nu vreau să zic supraviețuire. Erau... Păi trebuia să trăiești, trebuia să mănânci. Cum se spun, când am ajuns după răsturnarea zidului de la Berlin cu nevastă mea la Varșovia, am văzut un afiș: comunism unde ești? Pentru că graficienii îl căutau. Puteau să facă niște afișe foarte, ei mai liber decât noi, foarte moderniste pentru filme. În ziua de astăzi, afișele poloneze sunt niște afișe bibilite, fotografice, exact cum sunt foarte puține afișe americane. Sunt niște afișe într-adevăr moderne, care se sugerează și ideea filmului și cum e filmul și ce fel de substanță, de parfum are filmul ăla într-un afiș. În 1967 ați plecat din România. Exact. V-a fost greu să fiți român? Român am fost totdeauna. Nu, este, am înțeles asta. Nu știu cum să vă spun. Asta este un fel de praf care îl porți cu tine pe tocuri de la pantofi. Deci asta nu se poate șterge. Nu e ușor să fii român. Cum să spun? Mi-aduc aminte de cei care se duceau la Paris la 1848 și care se prezentau Popescu român.
Constantinescu român, Bălcescu român. Și la un moment dat, asta era gluma, îi spune unui așa tânăr și român. Deja credeau că e titlu. Erau profesori. Așa, e foarte greu să fii român în străinătate, pentru că, în primul rând, m-am izbit acolo în Elveția și la Paris. Elveția e o țară închisă. Societate închisă. E o societate închisă, dar seamănă foarte mult, asta mi-a și plăcut, cu Transilvania și originele mele. A fost în partea germană, nu? În partea franțuzească? Nu, partea franțuzească, pe partea cealaltă a lacului, dincolo e Franța. Adică eu, ca să trec în Franța, merg 30 de ani. În zona Lozan. Da, Lozan e pe o parte, Evianul e pe parte. E vis-a-vis. Lacul este lung de 100 de kilometri și lat acolo de 10 kilometri. E o mică mare. Da, da, da. Deci, eu m-am simțit foarte bine, deși este o țară în care orice străin știe care a fost, care s-a așezat undeva, nu e ușor. Ești prost plătit, ești exploatat la maximum. Deci nu s-a schimbat nimic. Dar eu eram foarte, foarte bucuros și că pot respira. Privit distant. Bineînțeles că la revedere cu galeriile. Uh-huh. Pentru că eu eram bun că veneam din est. Ia uite, domne, fac și ăștia erau toți de foarte stânga, șefii de și Maimuța bate la mașină, criticii, toți erau. În momentul când am rămas acolo, eram unul dintre ăia. Probabil că pe asta au și contat foarte mulți care știau de aici. Lasă-l să ducă să dea cu nasul de chestia, să vadă, da? Și o să vină cu coada între picioare. Bun. Numai că lucrurile erau, toată intelectualitatea, toți criticii de artă care m-au lăudat erau de stânga. Am rămas acolo, nu mai eram bun. M-a prins 68 la Paris, în ce mijlocul... Nu, da, eu eram la Paris, trimis de editura aia, lucram la o revistă, mă duceam să iau materialele și să arăt ilustrațiile. Revista se tipărea în Italia, dar redacția era la Paris și administrația era în Elveția. Deci am picat în mai 68 în baricade, comunismul era peste tot. Aha, deci este scandalul ceva pentru care... îngrozitor, bandit ăsta care e astăzi. Era, am fost coleg cu el în Parlamentul European, era pe baricade, ardeau mașini, adică eram... înnebunit. Mișcările studențești comuniști. Da. Erau deci, mișcările studențești care au dus la demisia lui De Gaulle, sigur, nu? Sigur, De Gaulle era în România. Peste puțină vreme au intrat ăștia în rușii în Praga. Deci a fost o perioadă cu totul și cu totul deosebită, dar și de acolo ați plecat la un moment dat? Am trecut-o cu bine, totul era bine. Am urcat pe scara asta a supraviețuirii, pot să spun așa. N-am mai stat în gazdă, am închiriat un mic apartament. Ați început să trăiți omenești. Cum să spun, am trecut de la stadiu mâncând două banane și o jumătate de litru de lapte pe zi. Am trecut de a... făcut o salată, făcut, mâncat niște la restaurant răcituri. Încă nu vă permiteți. Nu, târziu, de peste încoace, încoace. Așa, dar se petreceau lucruri extraordinare. Bătea cineva la ușă, bună ziua, eu m-am adus un televizor. Mie? Și n-am comandat nimica. Nu, așa scrie aici, e pentru, nu vă cheam așa, nu e apartamentul. Bă, am băgat în prinsă, mi l-am montat. Mergea. A trecut o lună, au trecut două luni, n-a venit nimeni să-mi ceară banii, am întors televizorul să văd o etichetă, m-am dus la ăla care l-a trimis, da. De ce s-a stricat? Nu, merge pe atunci. Păi, dom'le, dar am văzut în vitrină, costă atât, dar eu n-am bani. Lucrați la editura, era în contră. Da, 50 luna asta, 100 luna viitoare, 200 când primiți o primă, lăsați-l acolo la dumneavoastră. Extraordinar. Adică vedeam și niște lucruri cu totul. Da, cu un comerț care era de neconceput în România. Exact. Numai că într-o zi, după ce mi s-a născut și un copil,
M-am trezit într-o zi, după 3 ani de zile la această editură, că suntem toți dați afară. Toți? Pentru că niște canadieni au cumpărat editura, o mută în Canada. Și suntem, dacă ne dăm demisiile și nu mai trebuie să ne dea ei pentru, cum se cheamă, compensația asta de șomaj, șomajul, atunci ne dau recomandări. Dacă cumva, însă, nu ne dăm demisiile, trebuie să vedem niște bănuți? Nu o să avem recomandări bune de la ei. Deci, prima lovitură. Sper că ați luat banii. Sper că ați ales banii. Sper că ați ales compensațiile. Nu. Am spus că nu iau absolut nimic. Am fost dați afară, că eram toți dați afară. N-am mai luat compensația. Și aici se întâmplă iar un punct nodal, un macaz. Șeful tipografiilor, care eu am avut totdeauna încă din România, de la Casa Scântei, eram pe marmură când se scoteau perile și tipografii. Și tipografii și-au dat seama că în vinele mele curge cerneală de tipografie, sânge. Ori acest șef al tipografiei, un muncitor calificat, elvețian, care conducea tipografia, mi-a spus că trebuie să fac, are o comandă pentru tipografie, care niciun elvețian nu i-o face, un afiș pe zi. Adică concepția unui afiș are 10 afișe, are 10 zile ca să aibă afișele, să le tipărească, să-i plătească pe ea. Culmea este că era Națiunile Unite pentru refugiați. Să fac 10 afișe. Tema. Bineînțeles, plătit la minimum 1000 de franci elvețieni un afiș, dar totuși erau 10 afiși. Câteva mii de dolari. Cât era salariul pe vremea aia, ca să ne dăm seama? Salariul meu era aproape de 2000. Deci eu aveam salariul cam 5-6 luni, da? 6 luni. Deși nu luam nimic, aveam în buzunar cei 6 luni. În fine, o scurtez, am căutat de lucru din nou. La un moment dat am făcut pur și simplu un salt mortal, i-am lăsat nevestimii 5.000 de, salariu pe 5 luni de zile, am luat un bilet de avion care era vreo 1.200 de franci elvețieni dus pentru New York și i-am zis ori pe scut, ori sub scut, nu știam englezește, mi-a spus că sunt nebun, am plecat. Ce limbă vorbeați? Doar franceza, nu? Da, învăț. Ajunsesem să înțeleg cântecele, ceea ce este atunci o limbă. Da, atunci știu limbă, Îl înțelegi pe Montan, atunci e perfect. Bun, am ajuns acolo și, bineînțeles, am tras la niște rude depărtate ale nevestimii, un fel de mama adoptivă a ei, și am început să umblu cu desenele de mărimea asta, la redacție, care le-am pregătit din vreme. Adică, pe subiecte, nu știu, human liberation, emigrația legală, ilegală, tot felul de chestii de genul ăsta. Deci m-am dus cu ele și bineînțeles că mi-am ales niște nume mari de oameni foarte cunoscuți în grafică, art director, adică redactorii artistici. Directorii artistici. Ai marilor reviste, marilor publicații. Care vorbeau franțuzești. Și, bineînțeles, toți râdeau. Ce vrei, Mata, să faci? Păi aș vrea să fac desene pentru New York Times, dacă se poate, și coperți pentru New Yorker. Și începeau să râdă, știi englezește, ai citit New Yorker, ai citit New York Times, sau nu? Paza în cor. Da, deci așa am ținut-o vreo săptămână. Mi s-a spus că trebuie să am un impresar, ca și la actori, ca și la scriitori, să meargă să vorbească la o editură, să trateze el. Am întrebat care e cel mai mare,
mi s-a spus John Locke, m-am dus la el, s-a uitat la desene, a zis prea sofisticate pentru America. Nici vorba de așa ceva, n-o să fac. Am prea mulți europeni la mine în portofoliu. În portofoliu, mă rog, am plecat. Și într-o zi, nu știu de ce, nu marți, ci miercuri, că am zis că marți sunt trei ceasuri rele, m-am dus miercuri la New York Times și, glumind, vă spun, am fost foarte atent. Ușa aia care se învârte rotativă, da, rotativă, să nu mă arunce afară imediat. Când am intrat înăuntru în hol, am sărit înăuntru și am rămas pentru mai bine de 25 de ani. Am ajuns de nu, om în om, de la portar, du-te la etajul 4, de la 4, nu la mine, la ăla. Am ajuns la un tânăr, mai tânăr decât mine, cu părul lung, așa, ca un cavaler francez, fumând sigaruri, așa, cu niște cisme de cowboy în picioare, cu o vestă de piele de asta, cu niște ochi orientali, puțin că cu o privire de asta de veche de 5.000 de ani, uitându-se la mine, și am început să-i arăt desenele de mărimea asta, vreo 10, cred că erau, și vreo 4, 6, nu mai țin minte, le punea deoparte așa. Făcut eu nu punea deoparte. Mi-a spus de la început că cel care venise cu mine să asigure traducerea, un fost coleg de pe timpuri de la facultate, care era încurcat cu gazda casei, gazda, o femeie pe la vreo 50 de ani, el de 30 de ani, a început să traducă ce îi spuneam eu și ăsta i-a spus, nu, mulțumesc, vorbește franțuzește? Da. Și a început să vorbească fără accent extraordinar, mi-a spus că a făcut liceu francez la Alexandria, în Egipt. În Egipt, nu în Telorman. Așa. Da. Nu la Dragnea. Și că a ales astea patru desene să le publice imediat. Mi-a spus $500, cred că e rezonabil. Eu mai aveam în buzunar, din nou, 35, când am aterizat, aveam $35, cred că am mâncat la o cantină de un dolar, unde mâncau niște... Pe vremea aia, $35 erau bani. Da, băi, $25 era metrou și $35 era un pachet de țigări. Deci erau... Cenzi. Decenți. La fiind mai subțirel și mai tânăr, la metro nu era o problemă să facă șpagat, așa, să sări peste asta. Deci, la un moment dat, am ajuns din $35, am ajuns, mâncasem, am ajuns la $15 după vreo 10 zile. Deci am, grosomodo, un dolar jumate pe zi. Și în momentul ăla am văzut lângă o limuzină care aștepta lângă un restaurant ceva parcă o hârtie pe jos. M-am gândit că asta e legat, ăsta șoferul care stă și încălzește mașina așa, a legat-o cu oață neagră și o să o tragă când pun mâna pe aia. Așa, m-am luat viteză, am luat hârtia aia, am băgat-o în buzunar și când am ajuns la colțul străzii următoare, m-am uitat la aia, era $20, 20 și cu 15, aveam din nou $15. 35, da. 35 de dolari. Da. Și tocmai v-a cumpărat, deci, cu 500. În momentul ăla mi-a cumpărat lucrările. 500 bucata sau 500 toate? Nu, 500 bucata. Mamă. Da, deci m-am trezit cu niște... La apariție. Da. Deci... am ieșit cu capul din apă, într-un fel. Dumnezeu, da. Cum îl chema, că nu ne-ați spus? Jean-Claude Suarez, da. Era nepotul unui mare scriitor francez, am văzut după, și mi-a spus, l-am dus pe tata, l-am înmormântat în Franța, pentru că frate-su e acolo, și a zis că nu vrea să fie mormântat în țara asta de câini. De-abia venisem, adică am rămas, cum să spun... Sigur, francezii, cum... Da, mă rog, da. Deci... Da, înțeleg. Deci este
E o întreagă poveste și după aia lucrurile s-au mers. E mai puțin important. E mai grav în momentul când spui până ce catastrofe ai trecut, când mergi așa din succes în succes și ți se deschid toate. Păi nu stați puțin, că astea sunt întorsăturile frumoase ale destinului, nu? Da, e adevărat, dar probabil că plătisem biletul înainte. Da, înțelegeți, ispășirea. Pentru că biletul ori îl plătești după, ori îl plătești înainte. Adică în momentul când am ajuns acolo, plătisem biletul. Adică 30 de ani de lovituri în cap. De urâțenie. Cred că v-ați născut cu o căiță undeva pe cap. Cred că astea ursitoarele care au venit. Dar nu numai atât, și a înțeles și semnalele. Povestea că se uita pe geamul. Scuză-mă puțin, ceea ce vedeți pe ecran sunt... te-ai speriat? Da. Sunt coperțile pe care le-a făcut domnul. Ăsta e la Time pentru naționalism și ăsta e tot la Time, da. Rasismul și creșterea. Le-am dat până acum pe cele de New Yorker, acum le dăm pe cele din Time. Scuze-mă, Mira. Povesteați că vă zgâiați pe geamul atelierului. Domnul, ăștia sunt oameni care, cum să vă spun eu, aruncă cârligele către destinul lor, care înțeleg ce e cu ei. Mi-ați adus aminte de un foarte bun prieten de-al meu, care în fiecare zi din tramvai, mic elev, se ducea către școală și vedea pe Calea Moșilor cei care stau acolo și știu, s-a prăpădit săracul, Dumnezeu să zice, un ceasornicar. Cobora din tramvai și oprea, se uita în vitrină și tot așa și tot așa, până când ceasornicarul l-a invitat în prăvălie și în momentul de față este cel mai mare ceasornicar considerat din Europa de Est, are un atelier criminal, horologium, scule cu laser, și își dă un doctorat în Elveția la Iulis Narden. Adică îți dă Dumnezeu, dar și tu trebuie să te ții de butelie. Narden ăsta este o marcă. Voi de mine, cum nemaipomenită. Tătici, da. Deci ei nu angajează. Trec peste faptul că atunci când am răspuns la editura asta la un anunț din ziar, căutăm grafician. M-am dus și mi-au spus, da, noi de fapt căutăm un tehnoredactor. Da. Și deci dumneavoastră sunteți prea bun. Da, pentru prea calificat, da. Da, am zis, da, grație secolului 20, adică știam să calculez. Nu exista computer pe vremea. Era adică curiclă. Câte rânduri, la cât, cât la ce fel de corp. Deci am știut să fac chestiile astea și încet, încet am ajuns, după un timp de, să fac ilustrații, să fac coperte de carte, care mi-au prins bine acolo. Pentru că în momentul când vii cu desene care ți-au părut la Le Monde, că m-am dus la Paris, cât mă duceam pentru asta, m-am dus la Le Monde și îl văd pe omul de la Figaro, care mi-a dat o copertă la Figaro Magazine, și azi îl văd la televizor într-o emisiune foarte importantă. E o figură în Franța, la acest om care mi-a dat primul de lucru angajament acolo. A spus coleg, nu la Le Monde, a spus coleg cu Chiraz. Da, am fost coleg cu foarte mulți, dar cel mai apropiat de mine a fost Topor, care era de origine poloneză, și Sampe, care era partea mai de caricatură, dacă vreți, dar... L-ați cunoscut pe Pierre Vaia? Nu l-ați cunoscut. Pentru ăștia care erau copii pe vreme. Știu. Da, erau publicația Partidului Comunist. Erau publicația Partidului Comunist, exact. Da, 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 în România. Am avut-o și eu, deci... știu foarte bine despre ce e vorba, dar cum să vă spun, a fost o... am tras de fir și am făcut un mosor, într-un fel. Sunt alții, de ce m-am izbit, am făcut și bine foarte mult. Da, în America v-a fost greu să fiți român, pentru că aia totuși e țara tuturor posibilităților. Da. A fost. La ora aia începea să fie mai puțin a tuturor posibilităților. La ora când am venit eu,
Mi s-a și spus în Elveția, te duci acolo, e prea târziu. S-a dus ăla acum 10 ocupat, ani. S-a ocupat locul. Adică peste tot, acum vii, domnule. Chestia asta m-a obsedat, pentru că la un moment dat, într-o emisiune, l-am văzut pe Chagall, povestind că Chagall, la un moment dat, era la Paris, trimis de un bogătaș evreu la Paris, foarte tânăr, și la un moment dat, când a venit Revoluția... În ciuda numelui rus, Chagall. Da. În momentul când apare, se declanșează Revoluția din octombrie, Chagall pleacă de la Paris, își lasă pe toți amicii lui, Picasso, Braque, etc., și se duce și devine comisar al poporului pentru teatru și pictură. Devine o persoană alături de tot. Lenin, foarte... Și... Iese comunismul pe nas și pleacă din nou și scapă, cu mare greutate împreună cu Kandinsky, cu toți ăștia mari ai lor, vine la Paris și Picasso îi spune, ai pierdut tot, noi am făcut totul în timpul ăsta, nu mai ai nimic de făcut. Pa! Da. Deci asta am văzut-o în Elveția și m-a liniștit. Da. Dacă vezi, ăsta i-a spus că a pierdut totul. Mai e, pentru că și mie mi se spune, acum vii. Da, păi s-a făcut chestia asta, domnule. Dar nu ați fost... mulți din băieții cu care eu am crescut, au venit pictori, Angel, Neagu și mulți alții. Neagu era mai mic decât mine. Mai mic Neagu, foarte da. Foarte talentat. Da. Extraordinar de talentat. S-a dus în Anglia. Opriți-vă puțin. Astea sunt făcute la ce vârstă? Nu, astea sunt făcute acum recent? 10 ani, 7 ani, picturile. Mă, nu mai dă, că era super, una super. Una care l-a făcut în maniera lui Schweizer Kumpana. Nu știu, astea trebuie văzute. Da. Asta e ce se vede aici la București, de la mine, Exact asta vreau să vă întreb. Nu ați fost tentat, că și în Elveția, și în Statele Unite, să trăiți ca artist plastic, adică să expuneți și să vindeți? Dragul meu, nu te supăra. Pe mine cuvântul ăsta, artist plastic, mă jenează, pentru că văd ăla hopa mitică, pui în cap și se ridică, nu știu, ceva de plastic. Eu personal, aici este o mare proporțion garde. Am vrut să fug asta de zice pictor sau grafician. De asta am fugit. Vreau să spun un lucru. Cine se duce și s-a dus într-un muzeu să vadă o mare galerie a unui pictor? Hai să spunem, în cel mai bun caz, 2-3 mii de persoane la New York. Într-o expoziție mare. Mare. El fiind foarte talentat, genie. Nu vine mai mult de 100 de oameni la un vernisaj, 200-300, știți foarte bine, să văd artiști între ei, discută, nu se uită. Da, bine, și în general sunt cam aceiași oameni. Și cam aceiași oameni și mai intră și amatorii de artă, care se uită și ei. Și care cumpără. Nu totdeauna, ca să cumpere este un marșe, o piață ca aia cu brânza, ca aia cu măslinele, ca aia cu macarale. Hai să luăm exemplu Ghenie. Este, la ora actuală, are doi curatori cu o galerie mare de artă Pace, din Londra, care iau 75% din... Mai mult, mie când am făcut de două expoziții la New York, la o galerie foarte mare, care expunea numai expresioniștii ăia dintre cele două războaie din Germania, Schiele, Klimt, etc., etc., și eu eram singurul în viață, în primul rând când am văzut desenele mele lângă alea, frica mea a fost dacă m-au omorât sau nu. Deci am supraviețuit, să spun așa, dar în momentul când îți ia, pe vremea aia, în 71, era... îți ia 35% din lucrare. Da. Deci dacă vinzi, sigur, era vorba de desene cu penița sau de acoarele. Ceea ce înseamnă că nu erau prețuri mari. Da, erau până la 5.000. În momentul când din alea 5.000 îți ia 35%. Rămâneau 3. Sigur că da.
în momentul când lucrez... Dar cât luați pe un desen, de exemplu, pe o copertă la New Yorker? Era 3.000 și acum e 5, a urcat spre 5.000. La Time era pe vremea aia. Pe vremea aia? Da, da. 4.000 de... și îți dădea și desenul și original. Îți rămânea lucrarea, da, da. Era la New Yorker nu. One Time... Da, da, o singură apariție. Da, exact. Deci... Nu. Ceea ce însemnau că atunci, ca lumea să înțeleagă, însemnau bani foarte mulți. Nu. Poftim? Însemnau bani mulți. Foarte mulți. Sigur că da. Adică era enorm. Cam de două ori un salariu. Eu am cumpărat atelierul cu 50.000. Astea însemnau 10 lucrări. Atelier care era chiar vis-a-vis de clădirea ONU. Adică nu era... Nu, cum să vă spun... Nu asta mă interesa. Le-aș fi făcut și pe gratis. Dar spuneți de fapt că vă vedeau de mâncare mie și dumneavoastră spuneți de fapt că era o modalitate de a vedea mult mai mulți oameni. Nu, de a avea un vernisaj dimineața, da, un metro, milioane, toată da, lumea da, stă corect. Cu da. Ziarul întortocheat așa și să uită la desenul da, tău și da. Tu știi că tu ești ăla care l-ai făcut. Sigur da, că da. E efemer. Bun. Seara l-am dus, dimineața apărea, mă duceam până la ora 5-6, apărea la 11-12 noaptea, se distribuia peste tot și a doua zi dimineața când mă duceam să iau alt desen la o redacție, o cucoană pe desenul meu lua un rahat de câine și l-arunca în... Da, asta e impresia. Deci e, da. L-a citit, l-a văzut, da, este... Da. Are respirație scurtă. Da, dar i-a trecut omului prin ochi, prin minte, prin deci simțuri. Atinge o lume nemaipomenită care te vede cu pictura în ramă, mai puțin, cum să spun, și pe urmă devine un comerț. Da. Da, e o industrie. Nu este el beneficiarul. A vândut o lucrare, galeria i-a vândut-o, urcă prețurile nemaipomenit. Da, pe urmă, ăia care au cumpărat ca să scape de anumite taxe, impozite, etc. O vând odată, între ei își ridică. Este o... Și se transformă în altceva, așa e. În altceva. Ori așa pentru e. Mine, spuneam proporțion guarde, Tonița, un mare, poate cel mai mare pictor al nostru în linie directă de la Lucian, Tonița a fost un desenator de presă, caricaturi. Da. A făcut niște desene de presă extraordinare. Pe Tonița l-a cunoscut toată lumea prin desenele de presă. Pe urmă, târziu, au cumpărat lucrările și a început să crească ca pictor. El a pictat destul de puțin la sfârșitul vieții, că a trebuit să mănânce, să... publicistica în ziare e contactul cu publicul. Așa este. Și Eugen Drăguțescu la fel. A fost cunoscut tot ca ilustrație de carte și ilustrație de grafică de presă. Da. În momentul în care numărul unu al lor, care e mai mare cu 30 de ani decât tine, devine gelos și vrea să te distrugă, Saul Steinberg, eu am fost foarte încântat, mă gândeam că dacă Picasso ar fi vrut să-l distrugă pe Saul Steinberg, ăla să umfla în pene. Același lucru s-a întâmplat pentru mine. Când ajungi să-ți fure un desen... Da, am văzut, am și publicat în evenimentul zilei. Nu știam. Da, am publicat în evenimentul zilei, nu mai știu. V-am arătat când era print. Da. Da, am publicat exact... Nu știam cum a apărut. După 10 ani a copiat desenul cu pixel. Extraordinar. Deci, și aici ai, cum să zic, garanția timpului ăsta. Da, este... De asta am și părăsit New Yorker-ul, care revista New Yorker nu mai era New Yorker-ul de pe vreme, meu. Da. Adică devenise mai de stânga. Nu de stânga, că de stânga erau mulți, dar a devenit pur și simplu Pravda în limba engleză. Este Pravda de altă dată. Da. Este groaznic ce s-a întâmplat cu revista asta și ce a avut. Pentru mine, în momentul când cel care a fost redactorul șef, Sean, mi-a scris un bilețel, o scrisoare, mi s-a părut ceva nemaipomenit. Când încă nu vorbeam bine englezește și m-a chemat, eu care nu știam, mă duceam la frizerul ăla numai să-l văd, că nu era persoana invizibilă, ăsta redactorul șef. Lucram deja, îmi cumpăra coperte la New Yorker.
Dar nu-l vedeam în redacție. Umblam pe coridoare, venea cu liftul de serviciu. M-am dus la frizer unde se tundea, numai ca să-l văd când îmi scrie și mă cheamă și vorbesc cu el. Eram îngrozit, dar ăsta care se întreabă dacă să pun un punct și o virgulă când face o corectură, citea totul, toate materialele, sau să pună numai punct, sau să scoată tot paragraful. Deci ăsta care era un bijutier al cuvântului, ce o să-i spun eu omului ăsta, eu de-abia gângăvesc ca un copil, nu? Deci, când am ajuns și l-am văzut, am intrat în biroul lui, nici nu știam, vroia să-mi dea un text el și să-mi explice, tăcea și se uita la mine, nu? Un om de 78 de ani se uita la mine și nu zicea nimic. În ce am zis, e prima zi de primăvară. O zis și eu, era într-adevăr prima zi de primăvară. O prostie. Sau poate nu era o prostie. Și atunci am văzut că decolează, se duce în altă sferă, în altă parte. Cine știe ce am... I-ați declanșat, da. Și s-a uitat la un desen de copil care era pe perete și a zis, da, aveți dreptate, că cum am uitat chestia asta. Uite, vreau să-ți dau un text despre Gandhi, care apare în trei numere. Trebuie ilustrat. Și la început, ca frontispiciu, un desen care ar trebui să se continue ca cu a doua parte, așa, și nu trebuie să fie un portret al lui Gandhi. Trebuie să fie ceva care să zici Gandhi. Sugereze, să da. Deci, da. Faptul că am ieșit de acolo năuc, am vorbit cu Sean, mi s-a părut ceva... Și ce desen ați făcut atunci? Mai țineți minte? Da, mi-aduc aminte, am încercat, m-am chinuit timp de o săptămână, mi-a dat textul, am citit. Jean-Claude spunea că atunci când înțelegeam numai titlul, și era îl citeam a unui articol la New York Times la început și era îl citeam cu dicționarul, erau desenele mele erau mai la obiect decât în momentul când am început să înțeleg textul și căutam diferite fațete ale textului politic care trebuia să-l ilustrez. Dar cum să spun, Gandhi, pentru mine, care am frânt fără violență un imperiu britanic și cel care l-a scris, și asta e o nebunie, cel care scrie articolul respectiv e un indian. Un indian care e îmbrăcat așa în haine gri, englezești, și care trecea pe lângă mine și se ferea puțin așa când ajungea aproape de mine și mi-am dat seama că e orb. E orb. E, ăsta a scris textul și am făcut desenele, nu-mi plăceau cât și de puțin, le-am pus într-un plic, am plecat cu metrou să le duc și în metrou, mergând de la 80 și ceva la 40... Strada 80, pe strada așa, 40. Da, la stația 42 Central Station, am scos desenele și m-am uitat la ele. 1, 2, 3, le-am băgat la loc, am lipit plicul și am știut că nu-l desen. Și am întors plicul pe dos și am făcut trei mici desene. Foarte simplu. Altele. Altele. Da. Dreptunghiul, care era sus deasupra articolului. Întâi am pus linia orizontului. Am tras linia orizontului. Și am făcut un oraș din liniuțe drepte, așa. Și una singură, rotundă, cum ar fi un răsărit, adică un astru care iese într-o parte. Și jos este o singură liniuță, ca liniuțele de sus, care are un braț, care are altă, un baston, un staff, cum zic ei, un toiac. Un toiac, ăsta e cuvântul pe care vă dau. Și în al doilea desen, dispar din liniile verticale
și apar niște alte liniuțe lângă omul respectiv. Deci are câțiva adepți. Așa. Și după aia dispar toate liniile de sus, sunt în jurul lui și după el, trecând linia orizontului mai jos, nu știu dacă vizualizați. Da. Și rămâne numai cupola aia într-un fel ca la Taj Mahal, așa, sau ca un astru la orizont, care orizontul e și aglomerația ăstora mulți, lângă el. Deja mulți, așa. Da. Mă rog, scapă numele regizorului care face filmul ăla extraordinar cu Iisus, în care scena asta... Zeffirelli? Ce nume? Zeffirelli. Nu. Ăsta al Mel Gibson. Nu. Nu, nici okay, Zeffirelli. Bun, n-are importanță. Da. Am uitat. Un mare regizor care îl arată pe Iisus intrând în Ierusalim și întâi e singur venind din deșert, după care sunt câțiva oameni lângă el, după care sunt și mai mulți. Adică a văzut desenul ăla și într-un fel sunt absolut convins că scena din film, din filmul respectiv, cu cei care se adună în jurul lui Iisus, e a Mântuitorului, are pe undeva o inspirație, fără să fiu prea încrezător, dar cred că ideea i-a venit din acest desen. Deci ele sunt legate, cele trei, în acest profil. Interesant este că data viitoare, după ce a apărut desenul respectiv, Le-a plăcut. Bine, le-a plăcut, a apărut totul. Bun? Am trecut din nou pe lângă indianul din redacție, care e autorul. S-a oprit și mi-a spus: domnul Mihăescu, mi-au plăcut foarte mult desenele dumneavoastră, aș vrea să le cumpăr. Deci asta mi s-a părut miraculos. Un orb, da, care spune că i-a plăcut desenele. Vreau să le cumpăr. Le-am dat cadou. I le-a povestit cineva în detaliu, da. Nu, m-am dus la art director și mi-a zis: domnule, ia pune mâna pe... Era tipar înalt și făcut degetul simțit, așa. A simțit săracul. Nu era la offset. Da. A simțit desenele vârful degetului. Zice, asta o explicație, poate să simtă așa. Da. Zice, dar a venit să-mi spună la o copertă de-a ta săptămâna trecută, la proba copertei, nu ți se pare puțin că fondul era, zice, coperta originală și proba. Nu ți se pare că fondul este puțin prea violet și lumina aia e prea oranj din spate? Zice, aia n-am mai putut să ți-o explic. Da, zice, se spune că unii oameni au... Ăsta e Vlad Mehta, îl chema. Deci, un orb să vadă desenul tău și să zică că îi place, mi se pare... Da, sunt cazuri întâlnite, cunoscute în medicină, da. Celule optice în deci epiderm. Ce vreau să vă spun este că a fost o... Am avut trei vieți, una petrecută în România până când am plecat. Da, cineva vă răspunde, Pier Paolo Pasolini vă întreabă. Martin Scorsese? Da. Scorsese. Spuneți, iertați-mă, v-am întrebat. Deci, vreau să spun, au trei vieți. Una în România, care totuși e... N-a fost așa, rea. N-a fost, nu pot să... Să n-am avut... am avut împotriva unor persoane care m-au urmărit, care, cum să spun... Da, și v-au bat jocurit. V-au chinuit. Într-un mod... Poate că, într-un fel, mi-am făcut bine, pentru că am mers înainte cu picioare în fund. Da. Altfel aș fi stat pe fund, pe cămașe și nu făcut cu minte, nimic. Și nu ieșea nimic. Da. Nu știu. De unde vă... A spus trei vieți. Una în România? Una în România, una în străinătate și una venind înapoi, întorcându-mă în România. Cineva, ați mai fost artist în a treia viață? Cineva din traversam strada și a avut o conversație cu mine că... am trecut amândoi pe aici, pe unde nu se poate trece, eram pe malul Dâmboviței. Și zice, domne, nu știu, eu asta n-am văzut așa în Norvegia. Eu am plecat, acum 30 de ani am venit. Zic, nu, eu m-am întors acum 30 de ani. Și mi-a zis,
Oare ați făcut bine? N-am vrut să-i răspund norvegianului dacă am făcut bine sau nu. Mă întreb și eu. Dar norvegianul trecuse și el pe unde nu trebuia? Da, da, amândoi. Da. Deci norvegian, dar... Da, norvegian, dar amândoi români. Unul s-a întors, unul îi se pare că nu trebuia să mă întorc. Viciu-i că a mers pe bicicletă. Vă întreba, Dan, foarte interesant. A treia viață. A treia viață cum, este asta. Fost, cum a fost? Asta. Ați mai fost artist? Și cum ați mai fost? Da. V-a împlinit asta, a treia viață? V-a priit, cum zice Olteanu? Da, că, cred că mi-a priit pentru că, deși sunt foarte, foarte descumpănit, foarte, vreau să spuneți, că s-a dumirit. Da, da, da. Mă rog, în emisiunea trecută, știu, da. Eu da. Nu m-am dumirit, nu nici acum. Da, da. Deci, e foarte greu să spun dacă am făcut bine sau am făcut rău. Cred că pe undeva, ca o foaie de hârtie purtată de vânt, nu știu, luată de pe fereastră, s-a făcut curent și a zburat. Așa cum spuneam odată că, desenând pe calc schițele, mă uit la ele și nu îmi place, fac altă schiță și asta o strâng în mână și o arunc în coșul de hârtii. Cineva spunea că s-a îmbogățit făcându-i coșul de hârtii al lui Steinberg, se ducea și normal le călca, da. Îl arunca, de atunci nu mai arunc niciun fel de schiță, ori le distrug. Nu înseamnă că au valoarea pe care le aveau desenele lui, dar că este un mare artist. Pentru mine a fost o mândrie că un mare artist, dar mai mare al lor, emigrant ca și mine. N-avea și origini românești? Ba da, era născut în același oraș unde s-a născut taică meu, Râmnicu Sărat. A făcut la București facultate, a plecat în Italia. Din Italia, târziu, pentru că erau legile chiar fasciste, nu? Împotriva evreilor. Împotriva evreilor, a încercat să plece, și-a falsificat pașaportul, l-au prins în Portugalia, l-au adus înapoi, iar a fugit, a ajuns finalmente pe un vapor în ultimul moment, pe drum, vaporul traversând Atlanticul, România declară, pașaportul lui era pașaport românesc, traversând Atlanticul, a declarat război Statelor Unite? România declară război Statelor Unite. Ăștia, deși avea viză, îl refulează de la Statuia Libertății de acolo, Ellis Island, și îl trimite înapoi cu vaporul respectiv, numai că sare de pe vapor în San Domingo, stă în San Domingo, trimite niște desene unei rude care mare lucru nu poate să facă. Finalmente, tot la New Yorker se duce ruda asta cu desenele, e o discuție întreagă. El inventase humorul fără cuvinte, că nu știa englezește, nu? Și ăștia ziceau, fără cuvinte, da. Ăștia ziceau, cineva să scrie ceva, un banc, da, sub chestia asta. Că unde e dialogul? Unde e poanta? Finalmente i-au scris ceva de desubt. Ăsta, redactorul șef, care a fost acuzat de un prieten de-a lui, uite, ăsta e foarte talentat și vezi, i-a publicat una. Atunci, aflând că ăla e refulat în San Domingo, nu știu ce, au vorbit cu celebrul ministru care, de altfel, și sinucide, al marinii, Forrestal. Și Forrestal i-a obținut o viză să intre în America. Eu auzisem în România că i-au plătit să vină în America. Cum facem noi? Da, da. Așa, da, nu. Da, da. Au ajuns în Florida și i s-a spus, dacă intri în forțele armate, te facem american pe loc. Așa e legea. Asta e legea, da. Și atunci el a aplicat să intre în armată, a tras în viața lui cu pistolul. Asta e adevărata lui poveste. Și pentru că l-au întrebat câte limbi știi și el a spus italiană, română, franceză și nu știu ce a mai spus, am zis bine, atunci la forțele astea de informații, la serviciu de informații și așa a mers peste tot
în serviciu ăluia care a fost tata mare al lui CIA, al lui CIA, Donovan, cum zice, nu? Big Donovan, da. Un general mare de tot. Da. Și ăsta OSS-ul. M-am amuzat că ăsta era unul așa mai pipernicit, mai mic, mai... care îi făcea să râdă, făcea desene tot timpul și l-a luat cu el în stafful lui peste tot. În Italia, în nu știu ce a fost, și în România, în China. Alt destin nemaipomenit. Da, chinuit dar... și el, dar uite, v-a făcut o mizerie la care nu te aștepți de la un om. Da, inițial v-a ajutat, nu? Nu, nu? Niciodată. Niciodată nu v-a ajutat. Unii au spus că m-a ajutat. V-a urât, de fapt. Da, unii au spus că m-a ajutat, că... ai lui l-au ajutat? Nu, nu erau ai mei din nefericire. Din nefericire, da, că m-ar fi fost mai ușor. Da, mă rog, e adevărat că evreii m-au ajutat foarte mult, dar, cum să spun, și acolo mai sunt oameni buni, de Ionescu Morel era o carte pe care o citeam eu când eram mic, mai sunt oameni buni de Ionescu Morel. Bine, în general, în lume mai găsești din ce în ce mai greu oameni buni. E adevărat. Vreau să vă întreb... ca să intrăm am așa vorbit puțin. Numai eu. Doar. Păi nu, dar asta e ideea. De-aia v-am chemat. Eu cu Mirel mai stăm de vorbă, nu-i problemă. Lumea ne știe. Vreau să vă întreb două lucruri. Vă rog. Ați participat la manifestațiile împotriva lui Ceaușescu? Da. De la New York? Eram chiar, aș spune, cu oarecare mândrie, un animator acolo, de altfel. Și n-ați avut probleme cu americanii? Pentru că atunci era favoritul lor. Nu, era favoritul lor, dar ei totdeauna au un favorit pe care îl uită la un moment dat. Păi bun, l-a uitat toți. Era cât paci să nu-l uite, era cât paci să-i dea și azil politic, să-l scoată, să nu... Cum au scos alții. Nu să discutăm și cum l-au scos și pe nepoțelul lui ăsta care e în țară, Daniel. Au scos pe mulți, cum au scos și pe maică-sa, pe... fata lui Borilă, în fine, bun, da, politica asta a lor e politică pragmatică. Da, nu, e o politică de bucătărie, până cunoștințe, până chestii, intervine. Contează foarte mult dragul în America meu, să ai relații. Eu am fost un tip curios. De fapt, asta e chestia cea mai importantă. Am fost un observator. Mi-a plăcut să observ, aș zice, chiar un voyeurist. Lucruri să le văd și să, cum să spun, să le simt așa, încât pe undeva am devenit ca un inspector. Clouseau, ziceau ăia din America, inspector de poliție, de mine, inspectorul Clouseau. Clouseau, un personaj așa, da. Ușor amuzant așa, adică știe de toate, vine, povestește, etc. Deci, mi-aduc aminte că intrasem la Time, făceam copertele alea și, ca și în România, după ce se închide numărul și să merge la tipografie, lumea coboară jos, bea un whisky, bea o limonadă, fiecare un gin fiț, un ceva. Și eram nou acolo. Înțelegeam foarte bine, dar de vorbit mai așa, mai cu niște greșeli, că fosta mea nevastă îmi spunea: auleu, dacă aș vorbi ca tine, nici l-aș deschide gura. Da, și-a fost. Da. Asta nu v-am piedicat niciodată. Nu. După cum bine vedeți, vorbesc foarte bine, îmi face plăcere. Deci am coborât jos și ei discutau o problemă foarte de politică externă. Corespondentul, fostul corespondent la Moscova, al Time, pe care eu îl ilustram, el cerea să-i fac eu desenul totdeauna, sau desenele, Strop Talbot, care după aia devine celebru, de ce? Da. Celebru, așa, care de ce devine? În administrația Clinton. De ce devine? Ăsta, familie foarte bogată de judecători, din bunicul judecător, tata judecător, ăștia sunt aleși judecători într-un mare oraș, l-a trimis la Oxford, unde a venit și Clinton cu bursă pentru un an la cămin. Așa au fost colegi, da. Și ăsta, nu știu cum s-au împrietenit, fiind singur într-un apartament, ăsta mai bogatul Strop, l-a luat pe Clinton
cu el pentru că Clinton tăcea și ăsta vorbea ca mine în continuu. Îi trebuia un public care să reacționeze și să-l asculte, că nu putea să vorbească la pereți. Asta se întâmplă. De asta eu sunt fericit că vorbesc cu dumneavoastră. Nu? Și nu numai deci, cu noi, că se uită câteva mii de oameni. Mulțumesc lui Dumnezeu. Deci vreau că mă ascultă cineva, mă rog. Nevasta mea e în mașină, așa că nu cred că poate să mă ascultă, dar... Poate, probabil. Poate, pe internet, poate. Păi, după, așa. Dar ea mă ascultă tot timpul. Deci, faptul e că, la un moment dat, în momentul când Clinton devine președinte. Cine devine, îl ia pe ăsta și vrea să-l facă secretar de stat. Adică numai ministrul de externe. Ministrul de externe, da. Și atunci... foarte mulți din Senat s-au opus pentru că era cam roz, nu chiar roșu, dar roz. De ce fusese corespondent la Moscova, scosese de acolo, mi se pare, Dr. Jivago sau altă carte, nu, Memoriile lui Hrușciov, cred că le-a scos, așa, nu știu ce s-a întâmplat, încât a fost făcut persoana non grata de către ruși, a ieșit un mic scandal care i-a prins foarte bine, dar făcea camping în Siberia. E chestia asta, americanii n-au înțeles-o. Dom'le, nu e suficient să faci camping, nu ai aici Colorado. Alaska, dacă vrei ceva mai rece. Oriunde, mai rece, da. De ce trebuie să faci camping cu caravană, te duci în... Bon. Deci, a fost luat și în atenția serviciilor de informații americane pentru o presupusă recrutare de către serviciile rusești. Eu sunt fericit, cred că cea mai bună monografie se va scoate de acolo ca ea să păstrează. Asta în România s-a găsit numai 14 pagini. Adică n-am făcut nimic, nici o chestie politică, am fost un băiat cu minte, păcat că nu mi-au dat și premiul de stat, așa de cu minte am fost. Nu se spune nimic, nici că a stat Brucan la mine și l-am îngrijit, l-am scăpat. Haideți că vorbim, s-a curățat. Nu stricați, surpriza. Nu, și a, cum să spun, au pus în dosar la alții, i-au făcut dizidenți. Da. Nu, ați făcut desene împotriva lui Ceaușescu, apropo de asta? Desene anti-ceaușiste ați făcut în America? Am făcut foarte multe și directorul, da, întâi le publicam într-un ziar care apărea, cred că în 500 de exemplare și se vindea, da, până cofetării, până aprozaruri, până alimentare, până cartierele mărginașe. După ce îl publicam acolo pe pagina întâia, îl duceam la New York Times sau la Time ca și cum ar fi nou. Și atunci apărea în tiraj de... Dar de ce era nevoie de... Așa mi-a plăcut. Mi-a plăcut pentru că am avut o discuție cu Buhoiu care spunea, dom'le, ai luat un desen, de ce nu mi-ai spus? Nu că să-ți dau voie. Da, așa, măcar să știu și eu. A trebuit să mă duc să cumpăr prăjituri și cafea ca să găsesc desenul pe masă acolo. Deci, în fine, zic, soacră mea i-a dus cineva desenul în România și s-a speriat îngrozitor că s-a urcat în avion și a fugit când a văzut desenul ăla, ea fiind în România și... Bun, în fine, n-are importanță. Soacră mea a dat-o în săracă, Dumnezeu să o odihnească. Deci, am avut o... Unul dintre oamenii ciudat că m-am întâlnit cu el, mi-a dat un telefon în vara lui 89, să fi fost până august, așa. Mi-a zis, domnul Mihescu, eu sunt colonelul de securitate turcu. Liviu Turcu. Aș vrea să vă văd, să vă spun ceva. Zic, unde sunteți? Zice, jos. Jos, de la cabina telefonică din colț. Poftiți sus. Zic, spuneți-i portarului la etajul 34, am venit. Mi-a spus, știți, eu îi duceam desenele și ăla mi-a fost când l-am dus pe ăla cu moartea, cu nu știu ce, cu orice, cu... A fost ceva, mi-era pur și simplu și mă întreba, el a zis că nu-l întreba chiar așa.
ce mai face porcul ăla, ce a mai făcut, ia să vedem, nu știu ce. Și eu trebuia să-i arăt universul, că ăsta îl ducea. Nu cred că a dus Time-ul cu Time-ul, mai, mă rog, sau New York Times-ul câteva. Cred că s-a enervat prea tare, la universul era univers. Era între noi. Scris pe românește, da, zicea Ticălosul, înțelegea. Dictatorul, da, cu tare. Era într-o logică, oricum. Da, era așa. De altfel, când primul moment când am venit sub escortă, că m-au luat de la aeroport, de la avion, în ianuarie ăla, după lovituție, și m-au dus la Hotel București, unde Brucan ținea o conferință de presă, un tânăr așa neras, parcă era în doliu, cu barbă neagră de 2 săptămâni, legat la cap cu un aframă și cu o banderolă tricolor aici, mi-a spus, spuneți-mi, domnul Mihescu, că vă așteaptă domnul Brucan sus, spuneți-mi repede, în timp ce urcam pe scară la Intercontinental, la București, de unde a avut bani Buhoiul să scoată universul în America? Zic, de la voi, de la Securitate. Era Adrian Sârbu. Da, haide, stai perfect puțin. I-ați răspuns. Stai că ne... Deci, da. Și ne apropiem într-o formă sau alta de final. O să mai facem cel puțin încă o emisiune, pentru că deja vorbim de o oră jumate. Haideți să închidem puțin cu momentul 1989. Partea a doua a emisiunii, urmând să aș vrea să discutăm de... Da, 90 încoace. Da. Ceea ce puțină lume știe este că Silviu Brucan, atunci când a plecat la New York să țină niște cursuri, că asta a fost versiunea oficială, când a plecat... El vroia să, iertați-mă, da. El vroia să se opereze, avea dublă hernie inghinală și prostata la pământ. Deci 3 operații extraordinar de complicate pentru un om trecut de 75 de ani. Da, deci Brucan este în vara lui, de fapt în septembrie, cred că era, nu? Da, în toamna lui 89. Cu 2 ani de zile înainte. Și nu, stați puțin, 80... cu Moscova e în 89. Nu. Deci a fost 89, 88, 87. Mă întreb dacă nu cumva în sfârșitul 86, trebuie să mă uit. În sfârșit, ideea este următoarea. Ne uităm. Cel puțin cu un an. Cum ați ajuns să-l cunoașteți pe Silviu Brucan? Pe Silviu Brucan l-am văzut lângă atelierele de la Pancrati, înainte să plec din țară, atunci, când am plecat și am rămas în Elveția. L-am văzut pe stradă, parcă-l văd și acum, rozaliu, așa, cu părul roșu, tăiat perie. Știam că a lucrat cu taică-mă la televiziune, știam cine e Brucan, știam tot despre el, în sensul că e un apropiat al lui Gheorghe Iudeș, fost ambasador la ONU, fost ambasador la Washington, îi cunoșteam toată viața. La un moment dat am citit câteva rânduri în ziar, în New York Times, că un bătrân comunist a scris o scrisoare despre muncitorii de la Brașov. A dat un interviu atunci, parcă... Nu știu dacă a dat un interviu, cred că a scris ceva. O chestie care a trimis-o presă. A dat declarații critice la BBC și UPI. Așa, United Press International. A spus o frază pe care ăștia au reprodus-o în ziar, că muncitorii sunt împinși la sinucidere prin frig, o țin minte și acum, împinși la sinucidere din cauza frigului în dormitoarele lor înghețate. Și s-au revoltat, clasa muncitoare s-a revoltat, aici era limba de lemn, așa, și a protestat și a aruncat pe geam astea, tablourile, și ce s-a întâmplat la Brașov? Nu știu. În 87, da. Da. 87. Deci, nimeni n-a spus absolut nimic despre chestia asta în presa americană. Păi nu, dar ea oricum s-a despre noi, adică Brașov, s-a aflat normal, cam la 6 luni de la evenimente,
evenimentele din Brașov ar fi trebuit, dacă se petreceau nu știu unde, cu nu știu ce dictator, care... Unde-i interesa pe ei, dar nu-i interesa. Ar fi fost, dar nu-i interesa pe americani, da, la momentul ăla. Așa cum revoluția, în ghilimele, revoluție română, a fost împrăștiată peste tot, pentru că americanii debarcau într-o insulă, nu știu unde, așa, să nu știu ce să facă, ca să acopere atenția. Când l-au săltat pe Noriega. Nu mă interesează. Rămânem cu la Brucan. Deci 87 Brașov, 88 vizita în Statele Unite. Aflu că Brucan este, nu știu cine mi-a spus, nu mai are acces la policlinica numărul 10, că e bolnav, că... Și atunci m-am dus la redactorul șef, directorul revistei Time, care văd acum că moștenitorii lui își împart desenele care i le-am făcut cadou și vor să știe eu cât le evaluez acum. Mă rog... Să știe pe ce au pus mâna, da. Exact, da. Așa. Faptul este că Ray Kiev era foarte apropiat de mine, de asta vă spuneam, vreau să vă povestesc întâlnirea cu Strop Talvo și jurnaliștii, dar am pierdut firul. Deci vă spun chestia asta. M-am dus la el și m-am așezat în genunchi în biroul lui, el era așa, și am spus: Strop, dragă, uite, te rog, nu ți-am cerut niciodată nimic, nici o mărire de... pentru copertă, nici o mărire pentru desen, îți cer un comunist, un profesor bătrân care nu mai poate să meargă la policlinică, eu personal nu-l cunosc, dar uite ce a spus, dacă tu spui ceva de chestia asta, de el, o vorbă, ăia nu-i mai ridică presiunea de pe el, na? Exact. Pentru că dacă nu te apără nimeni și ești necunoscut aici, și el e cam necunoscut aici, a fost ambasador, i-am spus tot, fost o figură... m-am sculat de jos și am, el mi-a spus: bine, am să scriu două rânduri. Și într-adevăr a scris două rânduri. Mult mai târziu, Brucan vine în America... În 88, nu cred că în 88, cred că în 87 a venit, părerea mea. Nu cu un an, ci cu un an și ceva înainte, și se duce la niște cunoștințe, la cine e chiar ministru adjunct al culturii sub toate guvernele, sub toate, ca și Opaschi este nemaipomenită, este fata lui Gaston Mai, nevasta băiatului lui Gaston Mai, da. Doamna Caja, o eminentă, bineînțeles, istorică de artă, așa, se duce la ea și ea îi povestește, au stat la Boston întâi, îi povestește, el a întrebat-o cine, cum mă găsește pe mine să mulțumească pentru... Acum nu știu dacă vrea să mulțumească, problema lui era că n-avea unde să stea. Deci avea doctorul să-l opereze pe Catis, da, domnul Moscovici, dar n-avea gazdă. Stea la cineva în gazdă două, trei zile, da, aranjat. Nu mai mult. Spunea, da. Dar nu putea să stea mai mult. Da. Un personaj foarte interesant, un personaj de roman. Eu îi spuneam Capitanul Nemo, cu barbă, cu nu știu ce, un român venit în America înainte de război, întors în România, un personaj foarte căsătorit cu o miliardară, cu o casă superbă pe marginea Central Park, dar nu putea sta prea mult acolo și a venit să mă vadă pe mine și mi-a dat un telefon. Eu am crezut că un prieten de-al meu, băiatul lui Camil Petrescu, își bate joc de mine că își preface vocea așa. Dimineața la 8 eram chior de somn și mi-a spus domnul Mihă, doamna mea, cu voce cavernoasă așa, da, Silviu Brucan la telefon. Stai, Camil face bancuri. Era cât paci să-l înșur. Zis, la tâmpitul somnoros, unde sunteți? Jos. Unde jos? Jos, zice, la cabina telefonică.
sau ceva de genul ăsta, în apropiere, jos. Bine, zic, vreau să vă văd. Poftiți, poftiți. Am crezut că portarul, la fel ca și la ăsta, Turcu, Liviu Turcu, mă sună să-mi spună, aveți un vizitator, ca la hotel, așa era casa respectivă. Blocul. Blocul, da. Și mă bag în duș, dau drumul la an și nici n-a început să curgă bine apa, că sună la ușă, sus, nu jos. Pun halatul pe mine, mă duc la ușă, plin de apă așa, și văd pe Brucan cu o pălăriță de acum 20 de ani, porchihat, un costum care era puțin uzat aici de vară, că era vara asta, mă aduc aminte, de la șifonier, s-a frecat în șifonier, în fundul șifonierului. Uitându-se la mine, zic, poftiți, mă, iertați-mă, o clipă, halatul pe mine, s-a așezat pe canapea așa, și în față era fereastra aia de 6 metri pe 2 metri, se vedea tot New York-ul de la 100 de metri și în mijlocul ferestrii centra foarte bine Empire State Building. Și se uita foarte satisfăcut la Empire, zic, n-ați băut cafea, nu? Fac o cafea. Și îl spionam așa din ușa bucătării să văd ce face. Era ca un, cum să spun, motan foarte satisfăcut, care să lingea pe... Totul merge conform planului, nu? Și am descris, venit cu cafea. Și bine ați descris personajul, l-ați descris, da, cinematografic. Da, da. Am spus că are talent. Are. Îi pun cafea în față și spun, domnul Brucan, nu știu, poate că eu o fac puțin dulce așa, nu știu dacă o să vă plac. Drăguță, te rog de acum înainte să-mi spui Tache, e numele meu conspirativ. Și atunci mi-am dat seama că am în fața mea pe călăul lui Ceaușescu. Pe bune? Călăul atunci v-ați dat seama? Da. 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 Am zis, ăsta este, are un cap de titan, ăsta se duce ca o torpilă și îl face pe la praf. Fără niciun fel de discuții. Am început să-i scot articole care le-am tradus din presa italiană, din presa germană, la alții pentru mine, ca să le dau ăștorului mei care nu scriau nimic ce se întâmplă, nici cu muncitoarele de la APACA care sunt controlate o dată pe lună, nici aia. Mă duceam la feministe, că acolo era punctul slab, ca să scrie și ele ceva, ca să nu se scrie absolut nimic. Bun. Și ce s-a mutat la noastră? Mi-a spus foarte sincer imediat că el stă la domnul Cutare, care așa nu poate să mai stea acolo, că trebuie să se opereze, că uite ce are, că e, și dacă poate să stea la mine. I-am zis perfect, pe mine m-a părăsit nevastă. Care era? Era apartamentul, era atelierul? Nu, era apartamentul, da. Am zis, nu, că domnul Hescu la New York avea și apartament și atelier. Da, era aproape unul, da. Deci i-am spus, Tache, dragă, pe mine m-a părăsit nevasta. Da, de ce, dragă? Păi, m-am părăsit din motive politice. Cum din motive politice? A zis că e aici în casă cu copilul ei, o să sară în aer, sărim cu toții în aer, Ceaușescu pune bombă. Eu nu cred că sunt așa de important să strice la o bombă pe mine, dar... O fi motivul ăsta, o fi alt motiv, poate, nu știu eu motivul ăla altul, dar în orice caz a plecat. Deci suntem singuri, eu o să dorm în patul meu. Dar cât de singur să fii, da, să-l primești pe Brucan în casă? Da, patul, canapeaua pe care stați, știți, este, se cheamă american, ca să face pat. Așa ziceau rușii de aia. Deci să face pat. Și puteți sta aici și... Da, trebuie să mă operez. Bine, când vă operați? Păi în câteva zile, doctorul Moscovici, nu știu ce, l-am... Dar totuși... A adus, bani.
Poftim? N-avea bani pentru operație? Că operația în America e scumpă. Păi, dacă eu sunt doctorul, Doamne ferește, invers. Da. Dacă eu sunt bolnav și dumneavoastră sunt doctorul la un mare spital. La un mare spital iese? Da. Am înțeles, dar pe de altă parte te costă sala de operație, te costă anestezistul. Probabil că a plătit ăla, părerea mea. Pentru că nu e, pe gratis nu există în America. L-am luat, nu există, dar totul e posibil dacă, cum să spun, nu știu. Ești din etnia care trebuie. Plătește cineva care... Am înțeles, dar mi-ați dat... Păi ne auzim, îți explica Mount Sinai, ce mai vrei? Păi nu, e lucru, ca să fie clar, este cel mai scump spital din America. Da, e al lor. Da. În care nu intri, nu că... Știam și numele, Moscovici. Păi Moscovici îl chema pe chirurg și spitalul era Mount Sinai. Ce nu înțelegi? Dom'le, a intrat, l-am adus seara, l-a ținut până dimineața, l-o fi trecut că a căzut pe stradă și la nu știu ce. L-a băgat la urgență, da? Nu pot să știu ce s-a întâmplat. Faptul e că eu m-am dus, mi-a dat telefon după 24 de ore, domne, operație de... Am avut și eu, știi, cunosc, nu e operația în sine, e mai puțin decât operație de apendicită. Da, da. Dar este o nenorocire ce se întâmplă pe urmă, ca dureri. Recuperarea dureroasă. Bun. M-am dus, l-am luat și am zis să fac Nu, doctorul mi-a zis să mai pășesc. Domnul Brucan, tache, dragă, nu mergem pe jos, că e aproape un kilometru de la mine, la spitalul ăsta. Am mers cu el și am văzut la un moment dat, am zis, ăsta este ceva nemaipomenit. L-a operat aseară și acum e de dimineață și... Nu se poate. Și am văzut că se lasă mai greu așa pe mine puțin. Am făcut semn la un taxi, am luat, am adus acasă și l-am îngrijit ca o soră de caritate. Am dus la baie, l-am adus de la baie, am făcut tot ce se poate să fie, l-am scos, i-am făcut, el și zicea, nu în memoriile lui, că a mâncat cele mai bune șnițele, mai bune decât la Viena. A zis el așa. Nu în memorii, dar spunea la lume. Deci, prima dată când l-am scos să-l plimb pe stradă, puțin era o zi ca astăzi, am dat un făcut, și asta e o întâmplare, ambasadorul României la Națiunile Unite, unul Tănăsie. Ofițer. Da, toți erau. Dar ce astăzi sunt diferiți, e la fel. Numai că nu mai sunt calitatea ofițerilor de atunci. Nu, deci v-ați întâlnit cu ambasadorul României la ONU. Așa, bun. M-a văzut, i-a ieșit ochii așa ca la melc, când m-a văzut cu Brucan, care era agățat de umărul meu, de brațul meu. Am fost, mă închipui că a dat o telegramă, mi-a spus Brucan, când am venit. Și că Tănăsie atunci pe stradă, când ne-a văzut, a dat o telegramă. Nu există telegrama aia în dosarul meu de la SIE. Așa ceva, că eu nimic, nu. Păi o fi în dosarul lui Brucan. Da, nu știu, dosarul lui Brucan era făcut, prea făcut, ars pe margine, găsit în gunoi. Da, da. Prea, da, da. Și ăla era, avea o problemă, ăla, a lui, așa, care... povestea că un hoț notoriu care... Era dat cineva de la securitate. Nu, el a zis că un hoț, ca să-i șteargă tot ce are în cazier, i-a dat dosarul ăsta, că l-a găsit aruncat într-o groapă de gunoi și l-a curățat și a numit cu el. Da. Da, mă rog, asta e. Deci, Brucan a stat la mine, după aia eu am plătit telefoanele la Moscova. Îți vine hârtie de la telefon. Deci el a plecat după operație la Moscova? În aceeași călătorie? Da. A plecat la Londra. La Londra și după aia la... De la Londra a plecat la Viena. Da. De la Viena a plecat la Moscova. De la Moscova s-a întors la Viena. De la Viena a venit la București. L-au ținut toată noaptea în gara. Asta mi-a povestit pe urmă. Era un frig nemaipomenit. L-au ținut la graniță, la Curtici sau nu știu pe unde a intrat el. Deci când s-au trezit cu el înapoi, a rămas cu gura căscată. Târziu de tot l-am întrebat pe Gorbaceu, l-ai văzut? Aici, în România. Da, și ce a zis? A zis
spun că nu am vorbit nimica de România, ci de Caucaz. A, bun. Eu văd că ai spus, dacă altceva mai zici ceva, nu, absolut nimic. Bine, clar, n-am mai discutat de chestia asta. Asta era în prima zi când am sosit aici, după întâlnirea de păscări cu Adrian Sârbu. Și spuneți-mi, e interesant. Da, nu, că vreau să ne oprim la un moment dat, că altfel riscăm să continuăm ceea ce... Da. Nu. Cum ați început să vedeți Revoluția Română? Revoluția Română am văzut-o la New York. Păi da. Și cum eram și îndrăgostit de cineva, fosta mea nevastă zicea că eu am făcut Revoluția Română în pat. Nu e chiar așa. Nici discuție. Păi bun, la New York puteți să o faceți în parc, în pat, în taxi, unde vreți. Mă rog, oricum era la New York. Oricum, adică, doamne, eu nu m-am ținut deloc. Bun. În fine, cucoana respectivă era o mare jurnalistă australiană de origine, lucra pentru Independent și venise la mine cu o treabă în momentul când Brucan era reținut în România, în Dămăroaia. Bon. Și s-a legat și altceva. Așa, da, așa a fost să fie. Și a scazat-o. Așa a fost să fie. Că cum intră cineva, cum aveți grijă de el. Da, exact, mai ales că... Bun, deci, noroc că a avut grijă Dumnezeu. Și Doamne ajută, mi-a trimis un înger că poate eram azi în Australia. Cine pe o plajă? Nu știu. Un daichiri în mână. Sydney sau, mă rog, sau la Londra, mai rău. Deci, ne întoarcem la... la Revoluție. La Revoluție. E foarte interesant. Ascultați Europa Liberă? Eu n-am ascultat niciodată Europa Liberă, n-am vorbit niciodată la Europa Liberă. De pentru ce? Mine Europa Liberă era un post care, am mai spus chestia asta, nu vreau să mai repet, plătit de informațiile americane. Păi bun, ca și Vocea Americii. Nu, ăla era post... Era postul Congresului. Era post guvernamental, da. Este cu totul altceva. Și la Vocea Americii ați vorbit? La Vocea Americii am vorbit și ăla e foarte interesant. Trebuie să găsesc, am caseta emisiunii care fusese cu 6-7 luni de zile înainte de... Și mi-aduc aminte că la un moment dat am spus... Horia Pușcașu mi-a luat interviu la telefon, așa. Uh-huh. Nu eram pregătit câtuși de puțin și nu era o poveste intimă ca a mea, pe care vă spun dumneavoastră. A fost așa într-un jet și am spus o chestie care mi-a plăcut extraordinar. Zic și securea. Secu, am dispărțit Secu, rea, o să-și dea seama că vine tot din lemnul pădurii când o să se ridice și o să se frângă. Adică am avut această intuiție, cum să spun, eram absolut sigur că... Că nu o să meargă cu el până în pânzele. Da, nu, că și ei o să-l lase pe ăsta și am spus că o să... Ce fac eu e ca un cariu care mănâncă piciorul tronului lui Ceaușescu, l-am găurit în toate părțile și la un moment dat o să se așeze pe el așa brusc și să rupe un picior. E o muncă infimă. Asta de a face la presa americană care îl menaja extraordinar. Uh-huh. Orice făcea era, domne, Tito. Era, da, părea un dizident, avea aer de dizident. Era un jucător în demarcat, o să vă povestesc scena din ăsta, Camera Comunelor, când am vorbit cu președintele Comisiei de Politică Externă, prin intervențiile doamnei ăștia, ziarista, și am încercat să explic că e un jucător de fotbal demarcat. Pe o parte și ăla fuge cu mingea și bagă golul, dar pentru este, am zis, un cum îl chema pe ăla din Nicaragua? Nu din Noriega. Noriega. Așa, din Panama. Că e un Noriega care lucrează și pentru, și pentru, uh-huh, și uh-huh. Este...
În fine, nu, aia e o poveste foarte interesantă. Mă interesează primele momente ale Revoluției. Primele momente ale Revoluției? CNN. Cum să vă spun? Nu. Ca orice om, CNN deschideam dimineața, mă duceam, aranjeam, am dat drumul la televizor. Culmea este că aveam alți vizitatori. Pe Gaston Marin. Gaston Marin, iar un alt ilegalist. Așa, mare ilegalist, luptător în Spania. Dar cine vă făcea dumneavoastră rost de comuniștii? Păi, stai, un moment. Cred că s-a ducea unul pe altul. Gaston Marin, da. Păi, bă, hai la ăla, că-i moca. Da. Și face și știțele bune. Așa erau părinții lui doamna, socrii lui doamna Caja. Aha. Pe care o cunoșteam și, și singurul care a venit pe la ea, că mă întreba, dar cum a venit Bruca, mă întrebau ăștia de la Procuratura Militară. Dom'le, zic, eu nu eram aici, eu eram la New York. Dar cum s-a întâmplat? Dom'le, nu știu, zic, întrebați-o pe doamna ministru, e ministru sub toate guvernele. Da, da. Ea mi l-a trimis pe Bruca. Cine ministru sub toate guvernele? Cine mi-e? Cine, de la cine vă referiți? Madame Cajor. Cajor, da. E ministru ajunct da? La... Și la ăia, și la ăia, și la ăia, și la toată lumea, în tot timpul, nu? Bun. Și Mont Sinai. Este și în spitalul ăsta al Academiei. Elias. Fundația Elias. Elias. Da. Elias. La Elias e și în comitetul păi Elias da. Și în... Păi da, asta ziceam eu. Deci, ea fiind da. Cunoscându-l pe bărbasul, da, da, care da. L-am cunoscut întâi pe el, pe urmă... Deci dumneavoastră plecaseți din țară din cauza ăstora. Da. Și după aia v-ați zis cu ăștia în casă. Da. Deci ați spus de torționat și legăteați. După care îi duceați la baie, le făceați mișnițele. Da, bine, Brucan pentru mine... Nu. Brucan nu a fost torționar. Ați uitat editorialele împotriva lui? Nu, un om care face presă și înjură, cum să spun, sau laudă, sau laudă, înjură pe burghezi și laudă pe comuniști, cum să spun, da. Nu. Perioada aia, în perioada aia ce scria se cerea și întâmpla. Cerea moartea. Ce scria se și întâmpla. Cum să da, vă spun? Cerea omorârea burgheziei, burghezii. Una e să scrie un editorial și alta e să scrie o condamnare la moarte. Da, în fine, el răspunde. Nici o condamnare la moarte, aveam un rege care putea să-i grațieze. Și nu i-a grațiat pe niciunul dintre ei. Deci, vinele trebuie văzute în ambianța de atunci. Ăsta era un băiat tânăr care era secretar general de redacție. De ce nu discutăm despre Sorin Toma? Care cum n-a să scris, nu discutăm? Cum? Sorin Toma nu a scris el faimosul editorial ăla împotriva lui Arghezi. L-a scris Miron Radu Paraschivescu și el l-a semnat că ăla era frică să... Lucrurile nu sunt așa de... Iar Brucan pentru cea... Dom'le, un moment. Discuția asta am avut-o și cu fosta mea nevastă săracă. Dumnezeu să o odihnească. În orice caz, în momentul în care cineva, Sfântul Pavel, Sfântul Paul, Paul, care a prigonit ca procuror pământitor peste tot, până l-a izbit lumina sfântă în cap și era să cadă jos dacă n-a și căzut după cal în drumul spre Damasc și trece și moare ca un martir în apărarea lui Iisus, era un procuror care a umblat după ei, știți de ce se ducea la Damasc? Se ducea să facă demonstrația să-l găsească pe Iisus care a fost furat și îngropat la Damasc, să uite domne, e aici. Da, n-a înviat. Da. Deci aici trebuie să vedem în ambianța respectivă. Omul, după părerea mea, așa cum a fost, nu și-a luat casa, vila care i-au dat-o, nu și-a cumpărat-o pe 5.000 de dolari sau 10.000 de dolari, care azi valora 1.500.000, cum și-au luat-o toți. Nu? Atunci e de acuzat. A crezut în tinerețea lui în ceva, a spus prostiile care le-a spus, a suferit după aia că n-a mers cu linia partidului. A zis, stai puțin, eu nu sunt de acord cu chestia. Cum nu ești de acord? Adică, sigur, el când vorbește de Gheorghiu Deși și îmi povestea niște lucruri extraordinare, că
Îi aducea un telefon din America nou și ăsta scotea din birou și rubelnița și îl făcea bucățele pe birou, telefonul, să vadă cum e făcut. Sau, nu știu, îi povestea, băi, Tache, băi, ăsta, Chivu, e ca în cap soman. Ăsta stătea așa și îi spunea, păi, Chivu, păi n-ai văzut ce cap are? Să plimba cu el așa, de vreaz că rămânsese de la celulă, că și ei au tras, le-a căzut doftana în cap. Că s-au răzbunat păștilați, asta e altă mâncare de pește, poate că n-ar fi fost bine să se omenește și creștinește, dar la ei cu creștinii nu prea. Mai subțire. Mai subțire. Deci, da. Ai văzut ce cap are? Ce cap are, toși, Gheorghe? Păi zice, dacă îl pun să se dea cu capul în perete, sparge peretele cu capul. De-aia l-am pus prim-ministru, că l-a întrebat dacă e așa de cap soman. De ce l-a spus prim-ministru? Păi n-ai văzut, mă, ce cap are? Ori mi-a povestit de-astea un sac și cu Ceaușescu și cu ea, cu Lenuța Briceag, care vindea semințe. Vindea semințe la Găști, da, în gara Găști. Da. Cum să vă spun? Da. Poveștile care circulau, mie mi le-a spus bietul Titus Popovici, Dumnezeu să-l odihnească, cu care am fost prieten. Gaston Marin, ca să tot... Așa, să revenim la Gaston Marin. Gaston Marin a venit... Ce a zis când a văzut ce se întâmplă? L-am avut o discuție cu el în... cât să fi fost? Cât era? Deci a fost... cu două zile înainte. Înainte de Timișoara? Nu. Înainte de momentul când pică Ceaușescu. Da. Era de 21-22. Să zicem 19. 19-20. Deci se știa deja de Timișoara. În oraș, bătrân, mie îmi plăcea grozav că Madame Gaston, care a avut și la chei în casă pe vremea comuniștilor, stătea în casa în care stătea Sârbu, acolo, casa aia care a luat-o pe... care merge. Okay, nu contează. Oș. Deci cumpărase și foraș, că eu n-aveam foraș, să curețe firiminturile dacă mâncau acolo, adică foarte franțuzoaica, foarte drăguță, foarte nemaipomenită nevasta lui Gaston. A ținut atelierul, n-a fost el oglinda așa niciodată cât au stat ei acolo. Și am avut o discuție, i-am scos pe bătrân la restaurant și la restaurant am avut o discuție cu ei. Nu, eu nu sunt om politic, nu, așa, mai cu, mai urechis, poate. Spuneți-mi și mie, cât credeți dumneavoastră că mai ține? Da, zice, mult. Păi de ce? Nu credeți că s-a copt toată chestia? No. E înconjurat de familie care îl apără, este înconjurat pe urmă, al doilea, de securitate, da, și pe urmă de armat. Zic, eu cred că mai are foarte puțin, dar am avut și cu regele discuția asta, mai sofisticată decât discuția. Cu regele Mihai? Cu regele Mihai. Că râdea fimea, zice, după Brucan, regele Mihai a devenit complet nebun, cum adică. Întâi cu Brucan, acum... Tot în decembrie 89? Sau... Nu mai devreme, în vară. În vară. Că i-am zis că până la Crăciun ține. Așa. Și... V-ați văzut cu regele în America sau la Elveția? Nu, un apropiat al regelui... Stai așa, să termine cu Gaston. Stai să termine cu Gaston. Așa. Deci, mi-a spus că nici vorbă. E bine... Erau convinși că e... Băgată, da. Nu mișcă nimeni. Așa. Și am zis... Bine, dacă ziceți dumneavoastră că sunteți un politic, ați trăit lângă ei, eu așa, de vis-a-vis, de pe trotuar, ori la altul m-am uitat, nu... Bine. Și deschid televizorul și văd nebunia. Deci era la București ora 2 după masă, Brucan era pe tanchetă, ăia zbierau acolo, rămân cu gura căscată, pun mâna pe telefon, dau telefon, veniți repede, veniți să vedeți ce n-ați văzut, a căzut Ceaușescu. Cred că au alergat. Distanța era probabil de 10 minute, i-au venit în 5 minute de la atelier acasă, parcă-i văd și acum s-au așezat, televizorul era la mine în dormitor, s-a așezat pe marginea patului amândoi așa, ca doi bătrâni simpatici, nu, cine erau ăștia, mamă, Doamne, pe vremea lui Gheorghiu, deci, și se uitau în televizor și țin minte, îi zice... pe franțuzește, lui franțuzoaica
nevastă sa. Chéri, qui est là avec le souhait? Poftim, zice aia, nu-l recunoști? Cu puloverul? Iliescu. No, c'est pas vrai, c'est pas possible. Oui? Bă, asta a fost ei doi pe marginea patru. Dar îți dai seama, Dane, deci ăștia care au nenorocit țara da, asta. Da, da. Au adus comunismul în țara asta, la New York. Că da. Noi n-ajungeam acolo, decât dacă treceam Dunărea în not. Sau dacă plecam... Da. Și oceanul. Și oceanul, da. No. Ăștia la New York, uitându-se... La televizor și văzând cum se duce dracu comunismul. Da, băi, Federico Fellini. E Fellini. Nu vreau să mă jur. Da, cum, dar nu nici o îndoială. Eu am o mare stimă. N-am o mare stimă pentru țigani. Mi se par niște oameni extraordinari. Sunt niște oameni foarte... Izaura, eu dacă aș fi avut o putere, o numeam ambasadoare. Ce a făcut, ce a făcut la televizor atunci. Treceam într-o zi pe stradă, pe piață și era el așa și conducea trei femei, stătea pe scaun în piața Rosetti și zicea, alea roșii te rog mai încolo, asta el făcea regia florilor. Da, da. Și alea trei femeile se agitau și puneau cum vrea. Și trec pe lângă el și zice... Bună dimineața, domn profesor. Nu, l-am văzut niciodată, nici nu sunt profesor. Zic, bună dimineața, domnule, zic, am o admirație pentru voi. Extraordinară. Am văzut aseară, am văzut-o pe fetița aia, pe Izaura, băi, nemaipomenită. Eu aș face o ambasadoare. Domnule, noi nu putem să facem așa ceva ce faceți dumneavoastră. Cu tot respectul lor. Și ăla să scoală sus, scoate pălăria și îmi spune să scoală de pe scaunul picioare, zice... Domn profesor, dumneavoastră sunteți, cum a spus, domnule, a spus extraordinar. Noi suntem, nu patrioți, suntem, mă rog, nu mi-aduc aminte, trebuie să mi-aduc aminte formularea și dumneavoastră sunteți complet dizolvați, complet, nu vă adunați, nu vă apărați, nu... Dar a spus-o, cum să spun, parcă era spusă de un mare filozof. Dar, în fine, o să-mi aduc aminte mai încolo. Ce vreau să vă spun este că tot ce s-a întâmplat atunci are un sens. Oamenii ăștia n-au crezut că se poate întâmpla așa ceva. Da. Adică erau ca și cum loviți... Da. Dacă credeți că Iliescu a crezut că se putea întâmpla așa ceva, ca să închidem, chiar să închidem. Nu. Și vreau să spun un lucru. Nu? Un om care stă într-un birou, în Casa Scânteia, în decembrie 89. Așa. Și văd coloana de muncitori care trece cu Da. Manifestând. Păi, domnule, în primul rând ar fi trebuit să se ducă să pună în fruntea lor. Glunț. Imediat. Păi el s-a dus la Suzana, vede. Nu, a dat niște... Asta nu le-am știut decât după. A dat niște telefoane, lui Cutărică. Da. A dat numărul de telefon lui ăia. Nu știu ce, și după aia, a plecat acasă însoțit de toată echipa de la editura tehnică, toată echipa cu el, cu mai multe mașini. I-a dat doamna Nina un pulover să nu răcească. Nu. Și s-a dus acasă, s-a pus în pijama, l-a luat? Bujor, Bujor. Hai, domne, fiindu că am vorbit cu oamenii. Începe revoluția, te așteaptă. L-a dus acolo. Păi, adică, ce faci? Da. Cum să spun, e și astăzi diplomat în Filipine. Da, nu mai ești, domnule, că îmi pare că ai ieșit la pensie. Bă, se poate că era un puști. Bun, haideți. Nu știu cum s-au aruncat. Am să vă spun ce mi-a spus omul ăla, floristul. O să-mi vină, că acum... Okay, și complet. Să vină asta, că aia lui Nae Ionescu, l-a întrebat un ziarist pe Nae Ionescu ce părere are despre Corneliu Izerea Codreanu și care sunt raporturile dintre ei. Și Nae Ionescu a spus, dragă, cum să spun eu ca să înțeleagă lumea? Zice, mie îmi vine și el face.
Da. Domnilor și domnilor, punem punct aici emisiunii. Da, deja este, avem 2 ore și 10 minute. Vă mulțumim mult. Promit că mai facem încă o ediție, plecând de la 1990 și vizita și tot ce s-a întâmplat după aia. După aceea, pentru că, așa cum ați spus mulți, domnule Eugen Mihăiescu este o enciclopedie. Este o enciclopedie de oameni, întâmplări, fapte pe care eu le știu, dar aș vrea să le știe cât mai multă lume, pentru că, după cum vedeți, au un șarm deosebit. Și, în primul rând, au șarmul autenticității, ceea ce le face extrem de valoroase și de-aia e bine să rămână. Vă mulțumim foarte mult pentru că ați fost alături de noi timp de 2 ore și 10 minute. Ne revedem cu proxima ocazie, ca să zic așa. Eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc mulțumesc pentru răbdare. Și cred că mi-a mai făcut vreo 1000 de dușmani acum. Mulți înainte. Mulțumesc.